Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Și câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut. Bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, boom, baby, suntem live. Seara de cripto, episodul 85 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, cu tezaurul dacic la datorie. L-am adus, uite-l, 2, 3, 4, ia uite-l. Am adus tezaurul dacic, coiful l-am uitat, nu știu pe undeva, pe acolo, dar l-am adus pe ăsta, vicecampion la poker. Cred că toată lumea a văzut ediția asta. CryptoS a avut un mare noroc, mare noroc pe river-ul ăla, ați văzut, foarte aproape, avea 14% să câștige mâna și totuși a câștigat-o cu aia 14%, e de neoprit, a fost de neoprit.
Tezaurul românesc a fost furat. Este oare o diversiune sau nu? Vom discuta în acest live, deoarece pare că s-ar părea că cei care l-au furat ar putea fi români. Da, șocant, dar ar putea fi români. De ce? În momentul de față s-a furat acest tezaur, mai ales de aici din Olanda. Ăștia nu știu să protejeze un tezaur, vedem. Acum câteva minute am aterizat în Olanda, acum am găsit tezaurul și vi l-am adus pe live. Era frumos, nu? Un coiful ăla dacic, mamă, dacă intram cu coiful ăla dacic, era magie mare, era vrăjitorie mare. Bun, pe de altă parte l-avem pe Donald Trump, nu? Care a semnat în sfârșit un ordin executiv pe cripto, pe ăla pe care îl așteptam de ceva timp. Și da, schimbă multe acest ordin executiv, pare că ne apropiem din ce în ce mai repede de endgame. Și vorbim despre endgame imediat, doar ce o să fie important să discutăm despre asta. Cred că următoarele luni vor fi incredibile, ceva probabil ce n-am mai văzut pe piețele financiare și aici nu mă refer doar la cripto și la celelalte piețe. Va fi volatilitate, dar va fi și o oportunitate foarte, foarte mare. A semnat Trump, a dat cu semnătura bam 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 și a făcut rezervă strategică de Bitcoin? Nu, n-a făcut rezervă strategică de Bitcoin, ci a făcut într-un fel un coș digital, adică a zis că face o rezervă, dar nu va fi neapărat de Bitcoin, ci va fi de asset-uri digitale. Ceea ce vă ziceam, că Trump probabil nu va face doar Bitcoin, ci va face și ETH și alte criptomonede. Acum rămâne de văzut care sunt, ele vor fi analizate în următoarele 3 luni și vom vedea care vor fi acele criptomonede care probabil vor intra în acest coș digital, care va fi acumulat de Statele Unite ale Americii și da, asta e foarte important. Ne vom uita astăzi pe aceste monede, cred eu că da, jocul se schimbă, iar aceste monede vor fi foarte, foarte importante mergând înainte, în sensul în care aceste proiecte de cripto se vor înregistra mai devreme sau mai târziu cu SEC-ul și vor deveni super, super legale din toate punctele de vedere, iar foarte multă lichiditate se va duce acolo. Trump nu a semnat doar un ordin executiv doar pe criptomonede, ci mai multe ordine executive, unul dintre ele fiindcă dezvăluie informațiile secrete care au fost de mulți ani despre Kennedy, cum a fost împușcat, cum a murit, cine l-a omorât și toate cele vor fi desecretizate. Deja a fost, dar se vor da și la presă mai târziu să vedem ce s-a întâmplat acolo, ceea ce mi se pare foarte important. Sperăm să desecretizeze cât mai multe lucruri, nu sperăm și în România să vedem ce s-a întâmplat, de exemplu, în 89, în momentul Revoluției. Ar fi foarte important să vedem istoria aia de atunci, aia mai reală, că noi vedem doar pe aia care este transpusă prin ochii celor care au câștigat, nu de fiecare dată. Ar fi frumos și asta, nu? Iohannis nu doar să desecretizeze ce vrea el, ci să desecretizeze și asta, ar fi frumos, nu? Și uite, dacă va veni vreodată un candidat care va zice vreau să desecretizez dosarul Revoluției, voi fi da, hai să votăm acel candidat, deoarece vrem să vedem istoria adevărată sau ceva de genul ăsta, deoarece noi trăim în momentul de față într-o istorie pe care o știm de la cei care au câștigat. Vrem să știm ce s-a întâmplat acolo cu date. De ce sunt astea toate secretizate? Ci că de dragul nostru, ca să ne protejeze pe noi, nu mai avem nevoie de protecție. În 2025 cred că suntem destul de adulți pentru a vedea ce s-a întâmplat acolo, nu? Și cum văd și acum americani ce s-a întâmplat cu Kennedy când a fost omorât. Bun, deci Trump face chestii. Vom discuta în acest live ce ar trebui să facă Donald Trump ca piețele să crească. Mulți dintre voi de pe chat ar trebui să știți deja ce ar trebui să facă și multe lucruri, dintre care noi am mai vorbit aici de ele, pare că ușor începe să le facă, ceea ce este bine din punctul ăsta de vedere și sperăm să continue așa. Desigur are și câteva derapaje despre care vom discuta, sperăm ca derapajele alea să nu se mai întâmple, deoarece atunci piețele vor intra pe o altă direcție. Dar ca piețele să crească, vă zic, dacă e deștept măcar 10-20% și are oameni pe lângă el, eu zic că va face mutarea respectivă pentru ca piețele să crească. Acum, spuneți voi pe ceea ce ar trebui să facă Donald Trump înainte să vă spun eu ce ar trebui să facă ca piețele să crească și desigur are legătură cu ce va face Jerome Powell miercuri. Va veni Jerome Powell miercuri să ne spună dacă taie sau nu dobânda, dacă o ține la același nivel sau cine știe, dacă o urcă, îi vine lui, mamă, Donald Trump vine, face inflație, ridicăm dobânda la cer. Nu prea cred, dar vine miercuri și desigur miercuri vom avea un live epic de fiecare dată. Am făcut o prezentare, aproape este completă prezentarea respectivă, pe care o să vă dau pe live-ul de miercuri. O să analizăm
analizăm foarte, foarte puternic, vom fi foarte mulți pe live-ul ăla. Desigur, nu e atât de important ce va face Jerome Powell, ci desigur ce va zice după la conferința de presă. Asta mi se pare important, va fi tatonat din toate direcțiile. Ce crede de Donald Trump? Donald Trump ce a zis despre el, să taie dobânzile, presiune, chestii de genul ăsta, ok? Va fi foarte, foarte tatonat din toate direcțiile, da? Bun. Vom discuta și cum se va certa Donald Trump cu Elon Musk, deoarece probabil se va întâmpla. Deja am văzut ceva probleme despre care vom discuta. Astea probabil vor continua și vom ajunge într-un punct în care cei doi cel mai probabil vor ajunge la o ceartă. Eu zic că nu momentan, probabil va mai dura ceva până când vom ajunge acolo. Deja Donald Trump a zis că să terminăm cu aceste mașini electrice. Păi cum să terminăm când Elon Musk, prietenul tău, face mașini electrice? Asta zic, e cu duș întors. Vin și earnings-urile pentru companii săptămâna viitoare, mai importante, discutăm și despre ele imediat, dar eu cred că vor fi bune în continuare și tot anul ăsta probabil pe partea de raportări financiare va fi foarte, foarte bun. Știu că toată lumea așteaptă inflația, să uită la inflație ca la un bau-bau, face Trump inflație și o exportă cum exportă China inflația. Nu cred pe asta, discutăm imediat. Toată lumea, când te uiți în stânga și în dreapta, toată lumea inflație, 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 vine peste noi, crește Jerome, dobânzile, bla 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 bla. Discutăm imediat și foarte bine, sunt aceiași care ziceau în august că vine cea mai mare criză, vindeți tot și apoi n-a venit cea mai mare criză și uite ce s-a întâmplat. Și vine inflația, că inflația a picat între timp și dobânzile au picat și ele între timp, deci din nou, trebuie să analizăm la un mod echilibrat ce se va întâmpla în perioada viitoare. Desigur, nimeni nu are globul de cristal, cu toate că unii dintre voi poate mă considerați Baba Vanga, nu sunt Baba Vanga, n-am o conexiune directă cu Baba Vanga. Vorbim desigur de probabilități, dar și o analiză per date. Să ne uităm să vedem ce se poate întâmpla săptămâna viitoare, doar ce va fi un moment important. Vă salut pe toți de pe chat, lăsați comentarii, băgați-le puternic, energia la mama ei. Știu mulți, Daniel, mai ajunge ETH la 10.000, la 15.000? Ajunge, întrebarea este, poți să o duci când o să ajungă în nivelul ăla de 10-15.000? Discutăm imediat și despre ETH, deoarece ETH face parte din Endgame. Și pe Doctor Strange când a ridicat mâna, Endgame începe în momentul când ETH va rula. Și va rula, e chestiune de timp, acumulează Trump, acumulează BlackRock, acumulează toată lumea. Apropo de BlackRock, în timp ce noi ne certăm aici că face Trump rezervă, nu face, nu face, acum a acaparat 2,78% din supply-ul de Bitcoin, așa pe șestache, când mai scădea Bitcoin, când mai era un FAD, când mai era august pică piețele, BlackRock tot cumpăra, cum acumulează desigur și ETH și în momentul de față când toată lumea îl declară mort sau moartă sau cum vrei tu să-i zici, ok, BlackRock e, da, ne place, acumulăm, de ce? Păi v-am zis, nu suntem departe în momentul în care se va anunța public, eu am zis-o de, cred că vreun an de zile, cum va începe creșterea pe ETH, cel mai probabil, va fi în momentul când se va băga staking-ul pe ETF, ceea ce aproximez că în următoarele luni o să vedem acea știre. Și multor să zice, Daniel Niță, Baba Vanga. Nu neapărat Baba Vanga, dacă stai să analizezi concret, îți dai seama că era o șansă destul de bună, chiar înainte să vină Trump, ca în momentul când o să ai staking pe partea de ETF, atunci o să ai și un inflow mai mare din partea instituționalilor. Până acum n-ai avut așa reacție bună pe partea instituțională, decentă, a zice, dar Grayscale în continuare suprimează prețul ETH, dar cum v-am zis și la Bitcoin, nu poți să-l ții, nu poți să ții mingea sub apă, adică ați văzut, să suprimează prețul ETH și în continuare, pe zi ce trece, mai urcă un pic, mai coboară, Dacă vă uitați la un an de zile, așa arată graficul. Durere. Ok, un an de zile în care n-a făcut nimic decât să meargă în lateral. Oportunitate pentru cei care desigur au răbdare. Piața te pune la încercare. Ai răbdare. Poți să duci până când ETH ajunge la 10.000. Dacă nu poți să duci, nu meritai ETH la 10.000, cum nu meritai nici Bitcoin la 100.000 sau alte criptomonede pe care le ții. E foarte important partea de timing, foarte important să stai pe pozițiile respective, să-ți acumulezi poziția în zona bună, în zona de jos și apoi să ai răbdare până când lucrurile se vor întâmpla și desigur să ai și teoria, dar și bazată pe ceva, adică nu să ai doar o teorie bazată pe nimic. La ETH mi se pare destul de simplu, se acumulează destul de mult din partea lui Trump, desigur fondul lui Eric Trump, World Liberty, se acumulează din partea BlackRock, se acumulează peste tot și balenele acumulează 75% holderi, adică mi se pare un play simplu în momentul de față în ceea
ceea ce privește ETH. Vom mai vorbi și de un alt play care mi se pare altul simplu, se numește Chainlink, ăla mi se pare și mai simplu decât ETH, dar ETH din nou la nivel de risc recompensă mi se pare cel mai simplu. Doar trebuie, din punctul meu de vedere, nu e sfat financiar, să cumperi și să ai răbdare. Atâta tot, numai că este foarte greu răbdarea asta, știi? Se întâmplă chestii, aia și te deturnează de pe zonă până când vezi ETH la 10.000 și zici, mamă, n-am suficient. Uite, suntem pe live-ul ăsta aici și eu cred că o să vedem titlul ăsta. V-am zis și la Bitcoin, mai țineți minte, era cu ceva timp, v-am zis, o să fim pe live și o să vedeți titlul. Bitcoin scade la 100.000, l-ați văzut? Da, uite, mergem acum la mine pe YouTube și ne uităm. Acum o să vedeți titlul, Ethereum scade la 10.000. Din punctul meu de vedere, e o șansă foarte mare. Timing-ul rămâne de văzut, sperăm să ne ajute Jerome Powell în viitor să mai taie din dobânzile alea și quantitative tightening-ul ăsta în care suntem în momentul de față să se oprească măcar un pic, să nu se mai scoată de mulți bani din economie. Dar zic eu că Trump o să accelereze pedala, o să-l forțeze pe domnul Powell, nu la nivel că mamă la amenință sau ceva, imediat. Știți teoria, nu? Cei care știu teoria cum o să-l forțeze Trump să taie, lăsați-o pe chat, că ar trebui să o știți deja și dacă este băiat deștept o va face, dacă nu e băiat deștept nu o va face și o să dărâme piețele și atunci intră într-un alt joc un pic mai complex Trump, ceea ce n-ar trebui să facă în momentul de față, ok? Asta ar trebui să facă un pic mai târziu să crasheze piețele, nu imediat. Bun. Cine-i pe chat aici? Cine-i pe chat? Lăsați comentarii și imediat intrăm pe treabă. Vorbim și de criptomonede care sunt importante acum. Mi se pare o oportunitate în continuare majoră pe cripto, deoarece n-ai văzut un influx major de capital încă după ce Trump de-abia acum a zis că face o rezervă de criptomonede. Asta se face și la alte țări. Asta e doar un început. Cum vă ziceam și pe Bitcoin. Vin instituționale. Eram acum 3-4 ani de zile. Vin instituționali. Nu că nu mai vine nimeni, că mergem la zero, că nu știu ce. Bă, până la urmă au venit instituționali și au aprobat și ETF-ul respectiv și Larry Fink acum vorbește numai de bine de Bitcoin. Ați văzut peste tot, Bitcoin la 1 milion, a zis Larry Fink, Bitcoin la 1 milion. Vă imaginați așa ceva? Larry Fink a zis că poate să ajungă 500.000, 1 milion Bitcoin. Dacă acest val se duce și la alte țări și se va duce. E ca un virus, nu poți să-l oprești. Odată ce a plecat, papa, la revedere. Știi? Clar va fi Bitcoin rezervă, cel mai probabil World Reserve Asset, cum v-am mai zis. Acolo vom ajunge cu Bitcoin, unde este aur în momentul de față, care momentan oamenii nu se mai uită la aur cum se uitau, nu știu, cu 10 ani, cu 20 de ani, cu 50 de ani, doar ce suntem într-o epocă de digital, ai ceva care ai nevoie să meargă repede. A zis Larry Fink, sperăm să tokenizăm tot. Sperăm ca bursa americană să tokenizeze în câțiva ani de zile și ați văzut Real World Assets ce s-a dus. S-a dus Mantra, s-a dus Ondo, apropo Ondo acumulează Ondo și ăsta. World Liberty Finance, adică Trump acumulează Ondo, deci e realitate, va fi realitate, că nu cred unii, că cred alții, că bă, tokenizarea este reală și va continua și va continua și va continua, la fel și inteligența artificială va continua și va continua. Astea două nu mor, chiar sunt la un început și inteligența artificială e la un început, desigur și partea de tokenizare și Real World Assets este la un început și aici vine, desigur, Ondo, vine și Ethena pe partea respectivă cât de cât. Vine și Mantra pe zona respectivă. Mi se pare important, ok? Și totul se va tokeniza. A zis Larry Fink, tokenizăm bursa americană, tokenizăm bonzurile, tokenizăm tot. Îți dați seama câtă lichiditate va fi în zona respectivă. Și bursa, trăim în 2025. Bă, cum să se oprească bursa vineri, să o ia luni de la capăt? Păi ce facem aici? Trăim în epoca digitală. Cum să se oprească? Vezi, Bitcoin nu se oprește niciodată. Merge vineri, sâmbătă, duminică, sărbătoare, nesărbătoare, nu-i pasă, ok? Nu-i pasă. E constant, de asta prins sfera asta de criptomonede, deoarece era acolo non-stop, nu contează, pica piața, o închidea oia, bă, nu avea cum să-l închidă, ok? Bun, cine e aici pe chat? Rupeți comentariile, rupeți like-ul dacă vrem să ducem live-ul ăsta foarte, foarte puternic în sus și discutăm despre tot și toate imediat. Desigur începem cu tezaurul. Vreți să începem cu tezaurul românesc sau cu tezaurul digital, adică Bitcoin și Ethereum? Bun. Doamne ajută, zice Bogdan M. Nu cred că Dumnezeu ajută să, nu știu, să faci tu bani. Că nu cred că Dumnezeu stă acolo să zică, mam, cine a zis asta? Bogdan M. din nu știu unde să facă el bani pentru că, nu cred că Dumnezeu are timp să facă chestii de genul ăsta. Tu poți să te poziționezi și tu poți să-ți creezi viitorul și realitatea și tot. Nu te mai baza pe X, Y, Z, pe tine bază-te în primul rând și apoi și Dumnezeu îți dai seama că te ajută și El într-un fel sau altul. Bun. Răbdare, da? Piața spune răbdarea la încercare de fiecare dată. Răbdarea e foarte, foarte importantă. Poziționarea, echilibru e foarte, foarte important și cred că voi ați văzut asta din trecut. Deoarece dacă cumperi ceva și te aștepți să crească, nu merge așa. De obicei n-ajungi la zona aia în care vrei. Mulți zic pe
chat erau, hai să analizăm Trump, să analizăm Melania acum. Da, cred că vin niște zone în care probabil vei vedea niște pampuri foarte aproape. Vom discuta imediat despre ambele. Nu cred că și-au terminat încă benzina, ci cred că a fost primul val. Urmează și al doilea val, cel mai probabil în materie de Trump și Melania. Mai repede probabil Trump, nu știu, la Melania au dat așa, numai ca să îi scoată lichiditate din piață. La Trump cred că vom mai vedea ceva pampuri la un moment dat pe moneda respectivă. Bun, hai că poate ne distrăm și noi anul ăsta, zice Mihai, de asta glumați și Trump, că le explică ăsta ce trebuie să facă. Așa este, le explică Daniel Niță. Daniel Niță știe tot exact cum zice o fantoma pe chat. Urmăriți-l acolo pe o fantoma ce scrie, deoarece are dreptate. Daniel Niță știe tot, absolut. Bun, rupem și butonul de live. Am zis că la hater nu le mai dau. Hai, nu le mai dau nimic, poate să zică ce vor ei pe chat atâta timp când înjură. Când înjură, au dispărut, deoarece aici nu putem să ne înjurăm între noi, suntem maimuțe. Da, orice comentariu de genul ăsta, niciun fel de problemă. Păi nu mă deranjează, eu știu cine sunt, știu ce vreau să fac, știu unde mă duc, când știi astea, când știi ce persoană. Bă, nu te poate deranja, în mare parte, nimeni. Bun, Forța Smoke, ai dat un BTC pentru recuperarea obiectelor furate? Păi îți dai seama că da, pentru că ele valorează foarte mult. Acum nu știu când va da statul român. Dacă eu fac rost de acele de coiful ăla și brățările respective care valorează mult, cât îmi dă statul român înapoi? Nu știu, aș da un bitcoin, îți dai seama că aș da. Chiar să le port, nici nu să nu le dau înapoi. Știi, le port pe live, le-aș purta pe live. Pe un bitcoin zeză că le-aș da, le-aș purta pe live. Aici în fiecare live aș veni și aș purta coiful. Bun, bun. Eu pe hater în jur, nu mă pot abține. Nu, asta înseamnă că mai vin și ei să mai zică, e treaba lor, știi, adică la urma urmei. Eu sunt aici, eu zic ce am de zis, ei au o altă opinie, nu e niciun fel de problemă. Bun, Daniel președinte, Cristian Sima, ați văzut că acum candidează, șansele lui desigur mici, dar s-au mai văzut surprizar mici, n-are partid în spate, n-are aia, foarte greu, foarte greu. Bun, ce caută tezaurul nostru în Olanda? Nu știu, cred că a fost împrumutat sau ceva la acel muzeu, nu? Pentru bani. Avem vreo șansă să investiția în UTK X-Money, ținând cont de X-Money a lui Elon Musk. X-Money nu este al lui Elon Musk, X este al lui Elon Musk și dacă vrea să facă el X-Money, nu cred că va cumpăra X-Money sau ceva în legătură cu asta și va face el singur, adică nu cred că are rost să dea să cumpere el asta. Dar ați văzut că se mai listează acum o monedă, X-Portal, nu știu, voi ce credeți despre asta? Se va dilua sau nu moneda e-gold, având în vedere că listează o altă monedă? Nu știu. Încă trebuie să facă mai multă claritate acolo cei de la Multiverse X în legătură cu asta. De ce au zis să mai listeze o monedă? De ce nu vor să o facă pe aia pe care o au, știi? Să o ducă în sus? Care chestia? Nu știu, n-am văzut claritate, dar nici nu m-am uitat foarte atent pe subiect. Eu cred că este la tine tezaurul, da, exact, de asta m-am întors repede în Olanda, pentru că trebuia să mă duc să fac rost de tezaur. Cât ți-ar fi șocați acum să scot coiful de aici de sub masă? Păi să m-ar veni, să bată la ușă. Bun, șomajul îl face pe Trump să-i spună lupa, uite, cineva știe aici, Mateo Tecaci știe. Șomajul îl face pe Trump, bun, zi ce face portofelul lui Gigel. Portofelul lui Gigel face bine, care nu mai meme-coinuri și meme-coinurile au mers la cer. Eu și soțul vom vota cu Sima, nu mă interesează ce șanse are. Da, nu contează ce șanse are, dacă crezi poți să votezi. Ați văzut că la partida de poker l-am împins un pic. Ce promiteți, domnule Sima, comunității de cripto pentru a vă vota, știi? Și a zis că, da, se gândește, am zis o paia cu taxele, știi? În primul rând trebuie să schimbe partea de asta. E bine ce zice el, un candidat de genul ăsta care chiar ar vrea să schimbe Constituția. Aș fi de acord cu schimbarea Constituției. Este o Constituție foarte veche, ar trebui updatată, ar trebui schimbată. Președintele ar trebui să aibă mai mult rol în societatea politică decât are în momentul de față. El este foarte constrâns, președinte, nu prea poți să facă atât de multe lucruri pe cât ai crede tu, președintele. Și da, aș fi de acord cu schimbarea Constituției și să dă mai multă putere președintelui, deoarece președintele, mi se pare, ar trebui să fie cea mai importantă funcție, nu, din stat. În cel puțin așa cred eu, deoarece acolo se votează oricum cei mai mulți cetățeni se dau jos din pat să ducă la vot. Deci președintele ar trebui să aibă mai mult, cum are în SUA, de exemplu, ordine executive, toate alea, cum are Trump. Adică trebuie să ne schimbăm și noi cum e SUA, la nivelul ăsta, sau măcar aproape de nivelul respectiv, pentru ca președintele să aibă mai mult. Și da, sunt de acord cu asta. I-am mai zis domnului Sima încă una care m-ar interesa, să scadă la
5 la 4, adică de ce pui 5 ani ca președinte? 4 e suficient, cu cât ai mai multă putere, cu atât era asta mai mult. 4 ani este suficient și reevaluăm, poate chiar 3, dar hai, 4 ca să poți să ai timp să faci ceva. Dar 4 ani mi se pare perfect, 5 ani mi se pare prea mult, adică nu știu, nu mai țin minte în ce mandat, cred că lui Băsescu sau ceva, când a luat atunci 5 ani Băsescu. Nu-mi place asta și asta ar trebui schimbată foarte, foarte mult. Bun, normal, cred că sunt mulți care ar vrea asta, inclusiv eu. Da. Până la urmă a votat Iohannis legea scutire. Nu, din câte știu n-a votat-o. Adică a trimis-o înapoi la Parlament. Ce vedem ce se întâmplă acum. N-am mai auzit absolut nimic. Cine a colaterizat tezaurul românesc pentru shorturi? Crezi că ar fi un play mai bun, o intrare masivă în ARB decât în ETH în momentul de față? Dacă riscul pentru ARB riscul e mai mare, nu pentru ETH riscul e mai mic. Problema e pentru layer 2-uri, ok? Dacă investești în layer 2-uri masiv, care e problema? Adică nu știu, să-ți iei o poziție din portofoliu în layer 2-uri sau ceva de genul ăsta. Care e problema? Bă, dacă scalează ETH la un moment dat. Dacă la un moment dat Vitalik zice, ia mă, gata, hai să o scalăm pe ETH că m-am săturat să mă bată Solana din toate direcțiile. Și acum apare că se aude pe aici pe acolo care încercau o scalabilitate mai mare pentru ETH pe layer 1. Dacă scalează ETH până la urmă, ce se întâmplă cu toate celelalte layer 2? Nu știu, vă pun o întrebare, asta zic. Da, asta e chestia. Dacă ajunge ETH să scaleze la un moment dat, layer 2-urile nu prea mai au așa mare utilitate cât au în momentul de față, nu? Bun. E de pe vremea lui Năstase cu 5 ani. Ok, am înțeles. Să o schimbăm, să rămână 4. Adică voi n-ați fi de acord cu 4 ani? 5 ani e prea mult. Uite la Iohannis acum. Stă 5 și încă 1 acum. Că nu știm când sunt alegeri. Adică în mai, dar rămâne de văzut dacă sunt în mai. Apropo de ce se întâmplă aici. Hai să ne uităm aici la partea asta. Mergem aici pe Higi. Pe Higi 24. Momentul atacului de la muzeul Drenthes din Olanda. De unde a fost furate piețe din tezaurul dacic. Hoții filmați în acțiune. Deci 2 minute le-a luat ca să fure asta. Nu se poate vedea aici coiful ăsta și astea 2 brățări, nu știu, câteva sute de milioane, cât am înțeles, ar putea fi. Ar putea ajunge. Am înțeles că s-au și vândut unele pe piața neagră. Okay? Hoții care au furat piesele din tezaurul dacic, printre care coiful de aur de la Coțofenești. Deci l-a purtat, nu știu, Decebal sau ceva, habar n-am. A fost surprins în camerele de supraveghere când intră în muzeul Drenthes, aflat în orașul olandez Assen. Poliția a făcut publice imagine cu ei când forțau o ușă exterioară. Păi cum nu l-au găsit? Nu știu. Mi se pare ceva ciudat în povestea asta. Vă, nu? Adică de unde s-au dus la olandezi fix aici s-au găsit să fure? Adică când ăștia au peste tot, la fiecare străduță există camere de supraveghere. Aici e foarte greu să faci orice, deoarece e un control foarte, foarte mare. Ciudat că nu au aflat cine sunt nici în momentul de față, se preconizează că ăla, că au vândut, că au făcut. Nu știu, mi se pare ciudat. Mi se pare că ar vrea cumva să distragă atenția de la ceva sau să vină ăștia SRI să zică gata, am rezolvat noi problema, nu ne mai urâți atât, că uite am rezolvat, am luat tezaurul. Cred că îl vor găsi, eu așa cred, pe asta pariez, cred că vor găsi și vor fi mamă eroi ce am făcut, predoiul, alea am făcut, uite tezaurul României, l-am adus noi, l-am luat, l-am făcut, nu știu, mi se pare costă cu ață un pic în momentul de față, când toată lumea e ce s-a întâmplat cu alegerile, cu aia, hai să băgăm cu coiful, nu știu, ține din Coțofenești din 2500 de ani, dar cu 2500 de ani. Nu știu, mi se pare ciudată. Bine, sper să-l găsească, nu? Nici nu trebuia să fie în Olanda dacă era al României, nu știu cum a ajuns, ce s-a întâmplat de a ajuns în Olanda. Noi îți dați seama că mai avem tezauri, de exemplu, dacă vă duceți la Tocapi în Istanbul, dacă vă duceți în Istanbul, vă duceți la Tocapi, la muzeu, să vedeți sabia lui Ștefan cel Mare acolo. Ce caută acolo? Adică să o luăm și noi, nu înapoi al lui Ștefan cel Mare. Ce caută? Care Ștefan cel Mare, sigur, era mic, nu? Era de statura lui CryptoS, nu știu dacă este pe live, dar era de statura pe acolo, în zona respectivă. Ați văzut glumele de pe Twitter cu el, nu are o problemă n-are probleme cu asta, putea să fie oricine, adică înălțimea nu poți, te naști cu ea. Știi, adică că ești Ștefan cel Mare, că ești Ștefan Radu, adică CryptoS, că ești Daniel Niță și ai avut noroc, te-ai născut așa un pic mai înalt, ai norocul, ți-a dat natura, știi, că n-ai ce să faci. Cu aia merge mai departe și ți-a dat cărțile, ți-a dat 2-5 ca la voi, ți-a dat 2-5, 3-7, ai văzut cum am început la poker, 2-5, 3-7, 3-9, nimic, absolut nimic, adică trebuia să fac ceva ca să pot să scot ceva din asta. Bun, deci din nou, de ce nu ne luăm și noi înapoi toate astea, că ar fi important. Rușii cât au furat de la noi? Foarte mult, de asta avem și ura asta pe ei și multe alte chestii. Ne-au luat la aur, ne-au luat la o groază de chestii atunci, în al doilea război, după al doilea război mondial.
Bun, hoții au avut nevoie de mai puțin de 2 minute pentru a fura piesele din tezaur Daci, de sunt de la Daci, de la Burebista, care Burebista, îți dai seama, avea o problemă. Problema lui Burebista era că se îmbătau ăia Daci. Deci se îmbătau, era Burebista, haideți Dacii mei la război, facem nu știu ce, da, aia, na, plantau vie, beau niște șpriț, mai beau niște șpriț și de dimineața nu mai, le trebuia piciorul, nu? Se duceau și ei în cord cu una, cu alta, știi, adică bam, dimineața nu mai putea. Și ce a făcut Burebista? Le-a ars viile, îți dai seama că trebuia să ducă la război. Dacă nu le-ar da viile Burebista, îți dai seama, acum probabil vorbeam italiană, nu mai vorbeam română, ce vorbim în momentul de față. Bun. Contează mărimea? Nu contează mărimea, știi cum e, nu știu, întrebați pe chat pe cine trebuie. Crezi că va ajunge link în acest, cât crezi că va ajunge? Ajungem și la Chainlink, mi se pare din nou un play foarte, foarte simplu. Chainlink, cred că va fi peste 100, eu zic că probabil și mai mult, adică ar trebui să fie. Bun, sunt doar meme-uri, am văzut pe X că el râde la ele, deci e ok, nu știu la ce te referi. ETH pare că e mort, e foarte bine să fie mort în continuare, că cât e mai mort cu atât devin mai bullish pe ETH. Au ținut tezaurul în coteț s-a furat atât de ușor. Nu știu, e ciudat aici, e foarte mare securitate, știi, la olandezi. Cu toate că ăștia poate nu se așteaptă, știi, zic, bă, la noi cine să fure, că la noi nu sunt hoți, știi, adică asta zic, m-ar șoca să fie olandezi, pentru că nu cred că ar fura, ăștia lasă și ușile deschise, nu îi lasă, nu, dacă lași ceva, nu știu undeva, nu îl găsești acolo când te întorci, adică nu e... În România, de exemplu, când mi-am uitat portofoliul pe o bancă 2 minute, a dispărut și era pe o bancă lăturalnică. În Olanda, când mi-am uitat portofoliul aici pe o bancă, după 6 ore era tot acolo, știi? Adică, nu știu cum l-au găsit pe la România, nu știu, România au ochi, știi? Adică au ochi. Adică când merg să uită, știi? Să uită pe acolo, să vadă. Erau pe o bancă de aia, deci mi-am uitat portofoliul pe bancă lăturalnică 2 minute, deci am plecat 2 minute, m-am întors, nu mai era. S-a dus, papa, la revedere. Bun, l-au ținut pe stradă pe post de statuie, zice cineva. Crezi că Ethena ajunge la 30-40 milioane market cap? Cred că Ethena va ajunge măcar la $5. Mai ridicat și butonul de like. Păi asta zic, facem live-ul ăsta 2 ore, ajungem și pe grafice după vreo o oră probabil. 2 ore și ceva stăm pe live, o să analizăm tot și toate, și desigur și ETH, și Chainlink, și Aave, și Ondo, și Ethena, și toate astea importante. Asta mi se pare importante. Bă, voi vă imaginați că mulți acum n-au poziții în aceste criptomonede? Imaginați-vă, sunt ăia din Web 2, sunt ăia de pe bursă, sunt ăia n-au poziții. Vine Trump, zice, le facem legale pe astea. Ce crezi că se va întâmpla mai departe? Păi se vor poziționa cum s-au poziționat în Bitcoin. Va rămâne doar ETF-ul pe Bitcoin și ETH? Nu! Se va aproba și pe Solana. Asta mi se pare distragere. Nu astea sunt importante când se va aproba, de exemplu, pe DeFi. Țineți minte, eram aici acum un an, jumate, 2. Toată lumea era ETF pe Bitcoin și eu zic, da, se va aproba. Mulți erau, nebunule, nu, se va aproba. Păi pe ETH se va aproba, nebunule. Și mai am zis-o și pe aia. Se va aproba și pe DeFi, pe un coș pe DeFi se va aproba și pe inteligența artificială, pe un coș pe inteligența artificială se va aproba și pe gaming, se va aproba nu o să vedeți, ok, la ETF-uri, pe toate coșurile astea. Acum, nu pe toate, îți dai seama, vedem care se vor înregistra cu SEC-ul și care vor putea face parte din coșul respectiv. Cele din SUA care s-au creat în SUA au cele mai mari șanse. Plus că mai e o chestie, se preconizează că dacă cumva criptomoneda respectivă este creată în SUA, nu vei avea capital tax gain, ceea ce e important în SUA, adică nu o să plătești taxe. Odată ce vinzi moneda aia, nu o să plătești taxe. Imaginează cât o să încerce să le pompeze, nu, la cer. De ce acumulează ăsta Eric Trump? De nebun? De prost? Nu, îți dai seama, știe probabil ce va veni și știe că probabil nu vor fi taxe pe aceste criptomonede, le vor duce foarte, foarte sus și la un moment dat, da, va fi un sell, nu? E destul de clar. Bun. Și ceva, Binance a delistat ENA, nu pot vinde sau transfera, nu știu, n-am văzut nimic, dar e mult mai periculoasă Olanda decât România. Depinde unde. Unele cartiere sunt mai periculoase, fie că vorbești de Amsterdam, fie că vorbești de Haga, fie că vorbești de altele, Rotterdam, sunt unele cartiere mai periculoase ca în România. Asta nu înseamnă că overall țara este mai periculoasă ca România. Unele cartiere, da, sunt mai periculoase, deoarece
Există ceva mafie în zonele respective. Dacă v-ați mai uitat în presă s-ați văzut ceva bombe, ceva chestii. Au mai fost, să zicem așa, aici. Plus au și ei partea asta au partea asta musulmană cât de cât. Nu atât de radicalizată cum e, de exemplu, în Germania sau, nu știu, în alte zone. Ei sunt mult mai ok ăștia aici în Olanda, dar iau și ei. Și nu sunt numai ei, ok? Sunt și alte naționalități. Adică să nu luăm doar musulmani, că doar ăia fac rele. Nu, sunt și alte naționalități care fac rele. Au foarte mulți turci. Dacă veniți aici în Olanda nu puteți să nu vedeți turci peste tot. Ok, deci au și ei. Dar în mare parte mi se pare overall safe. Acum rămâne de văzut care e mai safe dintre România și Olanda. Se pot întâmpla. Există și cartiere rău famate aici. Asta e destul de clar. Bun. Nu mai drogați în Olanda? Nu mi se pare. Depinde unde te duci în Olanda. Dacă te duci, de exemplu, în Amsterdam, în centru, da, o să vezi foarte mulți drogați care vomită, dar nu sunt neapărat olandezi, deoarece acolo sunt foarte mulți expați. Foarte, foarte mulți expați. Olandezii nu fumează atât de mult, iar pe cât ai crede tu sau alte chestii. Nu neapărat. Depinde. Sunt unii care da, unii care nu, dar nu e neapărat că dacă e olandez, fumează iarbă să iau droguri. Nu neapărat. Bun. Polkadot, crezi că va ajunge în acest bull market? Vedem, eu zic că 25 măcar ar trebui să fie. Bun, vorbim și despre altcoin season. Vreți să vorbim și despre altcoin season sau e un pic bau-bau? Altcoin season. Sunt două teorii acum pe zona de altcoin season, că ar veni doar pe partea de meme coin-uri, ceea ce nu cred. Meme coin-urile sunt deja saturate din punctul meu de vedere, iar Trump lansând acel meme coin le-a saturat și mai tare. Cred că ulterior vom avea un altcoin season, când se vor scădea dobânzile, când poate quantitative tightening nu mai va fi atât de presant cum e în momentul de față, îl vom avea și nu cred că va fi în zona de meme coin-uri, ci cred că va fi în final în zona de utility, cel puțin așa cred, doar ce meme coin-urile tot au pompat și sunt din ce în ce mai multe, și cu cât sunt mai multe, cu atât diluează foarte, foarte puternic partea aia de meme coin-uri, ok? 1, 2, 5, 9, dar pe urmă când faci 3 milioane de meme coin-uri, nu mai sunt atât de la modă ca să le pompezi, înțelegi? Și tot te retragi pe partea de utility în final. De asta cred că da, vom avea un altcoin season și nu va fi neapărat pe partea de meme coin-uri, ci va fi pe partea de utility mai devreme sau mai târziu. Dar nu se va întâmpla până când ETH nu va rula. Că, știu că o urâți pe mult pe ETH, dar fără ETH, chiar dacă n-aveți în portofoliu, vreți să crească. Vă zic sincer, chiar dacă n-aveți ETH în portofoliu, vreți să crească. Că mulți zic, ce mă interesează ETH? Să nu crească. Păi dacă nu crește nimic din partea de utility. ETH este utility, este partea aia care duce partea de utility în sus. Nu e momentan. Nu e. Până când ETH nu urcă în 4500 sau peste 4500 spre all-time high, nu intrăm în zona de endgame, ok? Doar ce ETH face parte din zona de endgame, atunci face all-time high, intrăm în zona aia super speculativă, în care, desigur, în endgame trebuie să te gândești serios dacă mai vrei să ții, să zicem așa, aceste criptomonede sau într-un număr atât de mare, poate cât ai acumulat până acum, ar trebui să faci de-abia atunci deleveraging, adică ai ținut 3 ani de zile, ai avut răbdare pe unele dintre ele, unele ți-au performat, unele nu, ai avut în continuare răbdare, altele au performat mai bine, altele au performat mai puțin, dar când intri în zona de endgame, deja acolo trebuie să te gândești foarte, foarte serios dacă mai vrei să le deții sau vrei să faci un de risking, adică să nu mai ai riscul atât de mare. Momentan încă sunt pozitiv pentru anul ăsta, mulți nu sunt pozitivi pentru 2025, eu sunt pozitiv, cred că ce s-a întâmplat acum cu Trump, care a semnat acest ordin executiv, este foarte important și foarte benefic pentru cripto pe termen median, dar și pe termen lung. Pe termen scurt, piața încă trebuie să facă pricing la ce s-a întâmplat, că n-a făcut, ok? Mulți întrebau, a făcut piața price? N-a făcut din punctul ăsta de vedere, doar ce s-a aștepta piața? Să fie doar Bitcoin în rezervă națională, ceea ce nu e rezervă națională, e un coș în momentul de față, nu e în niciun caz rezervă națională, ok? Momentul ăsta poate să fie, se va ocupa senatoarea Lumins probabil de chestia asta. A mai fost și o ceartă, ați văzut, între Jack Mallers parcă de la Strike și cum îi zice XRP. A zis că XRP încearcă din toate puterile să nu lase Bitcoin să fie rezervă națională și Brad Garlinghouse bagă foarte, foarte mulți bani ca să nu declare rezervă națională de Bitcoin președintele Statelor Unite. Până acum pare că a mers. Are ceva influență și are foarte, foarte mulți bani acest Brad Garlinghouse. Și da, cred că da. Cred că și Solana a făcut același lucru din punctul ăsta de vedere. Cred că lucrează în background pentru a face chestii de genul
de genul ăsta ca să iasă câștigător, nu? În final. Acum vedem, v-am zis, politica e cu două capete de fiecare dată. Ce se va întâmpla când va pleca Trump? Inevitabil, nu? Vedem ce face dacă o dă în bară Trump. Îți dai seama dacă o dă bară în Trump ăștia 4 ani, ce se va întâmpla după? Nu vom reveni în partea cealaltă, în extrema cealaltă și atunci va fi și mai nasol. De asta zic, ETH e plasată cât de cât bine, e undeva la mijloc, nici n-are nevoie ăsta Vitalik să ducă el să facă lobby sau alte chestii. Nu e nevoie. Din punctul ăsta de vedere, cred că ETH poate să crească și fără acest lobby și o să fie o creștere mult mai puternică în momentul când se va întâmpla. Bun. Prin martie o să fie toată piața mai sus. Se preconizează, acum îți dai seama, dacă s-a întâmplat în trecut, nu înseamnă că se va întâmpla neapărat la fel. Dar da, ar trebui până în mai să avem o creștere și în zona de altcoin-uri, dar și Bitcoin în continuare, deoarece graficul nu este bearish deloc. Știu că multe persoane pe Twitter și în social media în general strigă topul peste tot în momentul de față în materie de Bitcoin și în materie de cripto, dar de obicei nu vine așa, adică nu vine așa, nu vine când n-ai avut partea aia de hype masiv, nu vine când riscul nu e deloc acolo de 3 ani jumate, nu vine așa. În prima fază vrea să te debusoleze, să crezi că nu mai vine, că nu se mai întâmplă, să nu mai ai răbdare. Am vorbit cu foarte mulți oameni acum când am fost în România și mulți erau debusolați rău de tot. Au zis mulți dintre ei, bă, mai bine era bear market, știi, adică măcar știam o treabă. Debusolați în legătură cu unele altcoin-uri, că unele performaseră bine, altele mai puțin bine, depinde cum te-ai împărțit, desigur. Și erau debusolați, că nu mai se întâmplă, că nu mai vine, chiar dacă a semnat Trump ordin executiv, e topul, papa, la revedere. Mie îmi plac astea, deoarece de obicei, în momentul când se întâmplă asta, ești aproape de o urcare, ok? Deoarece oamenii renunță de obicei pe ultima 100 de metri, adică ultima 100 de metri renunță la mai crede și atunci de obicei se întâmplă. Și asta se întâmplă și pe ETH. Dacă mă întrebam pe ETH dacă mai atinge 10.000 acum, nu știu, 6 luni, mulți dintre voi probabil 70-80% ați fi zis da, desigur. Acum apare că a scăzut la 50%, adică doar 50% mai cred că mai atinge 10.000 în ciclul ăsta, ceea ce este bine. Dacă mai trece o lună și nu se întâmplă nimic sau 2 luni și nu se întâmplă nimic, o să scadă procentajul și mai tare, adică o să scadă la 40%, la 30% și atunci cel mai probabil în 2-3 candele se va întâmpla la 10.000, deoarece așa se întâmplă de obicei. Te saturează piața, te face să uiți, să nu mai vrei să acumulezi, să nu mai vrei să pui bani în piața respectivă crezând că ea nu mai crește, că s-a terminat și toate cele și de-abia atunci se întâmplă creșterea. Problema mare a oamenilor e de unde vine debusolarea. Debusolarea vine din faptul că ai așteptări prea mari, prea rapide sau prea pe termen, nu știu, de 1 an, 2, care sunt așteptări, să zicem așa, rapide în ceea ce privește o investiție pe care vrei să o faci. Vorbești de la 3 ani la 5 ani măcar la zona respectivă de investiție pentru a da roade. Mulți cumpără acum, vor peste 3 luni să crească chestia respectivă și dacă nu crește, nu mai au încrederea respectivă să o acumuleze mai departe sau să aibă răbdarea respectivă cu acel lucru, ok? De exemplu ETH, că tot tatonez asta, stă de 3 ani în lateral, a făcut o structură foarte, foarte frumoasă aici, holderii sunt acolo, totul este acolo, numai că prețul este suprimat un pic similar cum a fost suprimat la Bitcoin când era în zona aia de 50-60 de mii. Deci o oportunitate perfectă pentru poziționare în zonele astea, numai că oamenii sunt debusolați, deoarece uite așa arată graficul, ok? Asta, de aici vine debusolarea, hai să luăm cazul ETH și mai vine debusolarea din faptul că riscul, profilul de risc pe care crezi că l-ai nu e cel cu care investești, ok? Și asta e o mare chestie. Adică tu crezi, mama, un profil de risc high, ai $10.000, bazi $10.000, nu știu, în Ethena sau bazi $10.000 în altă criptomonedă, în ZK sau nu știu ce. Ai doar 10.000 și bagi moneda respectivă. Zici, mamă, vreau să crească. Și când aia pică 70%, zici, mi-am pierdut $10.000, acum mai am $3.000. Cripto este un scam. Pentru că tu nici nu trebuia să te atingi de aia. Dacă aveai $10.000 și riscul tău nu era ăla, trebuia să bagi 1.000 în poate 10% sau chiar 5% în Ethena, în ZK și în toate alea și restul să-i ții cât de cât în Bitcoin, în ETH și în alte lucruri. De acolo vine debusolarea în general, ok? Bun, hai să ne uităm la ETH și așa arată ETH, dacă te uiți aici. De ce e lumea debusolat? Mulți țin ETH, inclusiv eu, ok? Deci de aici din regiunea asta sunt debusolat? Nu. Chiar dacă n-aș mai fi avut bani, n-am mai acumulat ETH aici, m-ar interesa mai jos. Am suficient, ok? Am suficient ETH. Dacă n-aș fi avut suficient ETH, aici mi s-ar fi părut o perioadă destul de decentă. Dacă te uiți aici din 2024, dar dacă te uiți și facem zoom out de aici, ok? Din zona asta, mergem pe weekly ca să se vadă mai bine.
Cam asta a fost, da, de aici, din regiunea asta, 4.000, bam, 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 ok, ți-a făcut lateral, dar ne uităm doar pe perioada asta de aici în care ți-a dat mereu speranță, ok, și așa arată acele raliuri ratate în care te duce să te bagi în depresie, ok, bun, ți-a făcut raliul ăsta 2000, merge ETH în all-time high, s-a oprit în 4000, numai că s-a oprit în 4000, apoi s-a dus în regiunea de 2800, iar ți-a dat speranța aici, 3928, speranță mare, gata, acum se întâmplă, pe urmă ți-a făcut asta, ți-a spart regiunea asta de 2826, s-a dus din nou în 2150, aici ți-a distrus speranțele, din nou, gata, intrăm în bear market, țineți minte ce era aici, nu în regiunea asta, intrăm din nou în bear market, ne întoarcem, erau targeturi la 1500, la 1600, bla bla bla, bun, din nou ți-a crescut aici 2700, ți-a retestat din nou regiunea asta, iarăși aici, critic, în range-ul ăsta ți-a ținut, iar s-a dus, ți-a dat speranță, pe regiunea asta de aici cu ETF s-a dus după ETF, da? Aici a fost ETF-ul, după ETF s-a dus foarte, foarte puternic, 4000 și un pic din nou, iar ți-a dat speranța aici la final de an, uite aici, în 4000 s-a dus în decembrie, iar ți-a dat speranță, iarăși ți-a luat speranța, adică îți dă speranță, ți-a speranța, îți dă speranță, ți-a speranța, așa fac piețele, ok? Așa fac piețele ca să te inducă în eroare o lungă perioadă, ca tu să nu mai ai răbdare, să vinzi, să treci în alte lucruri și să nu mai ai răbdarea respectivă, ok? Asta îți face o piață de fiecare dată. Și acum din nou din 4000 s-a întors, s-a testat 2900 aici după ce iar ți-a dat speranța aici în 3700 și iar ți-a luat speranța înapoi. Ok? Și asta e acțiunea prețului, așa arată în general o depresie în momentul în care nu ai răbdare și un plan. Așa arată. Arată că urcă, scade, urcă, scade, urcă, scade, urcă, scade, urcă, scade și poți fac asta după cum vedeți aici de un an și ceva. Deci de un an și ceva, se face de fapt un an, se face în martie, dacă e să luăm doar perioada asta de aici. În martie 2020 se face un an de asta. Un an de asta în care îți zdrobești de fiecare dată speranțele. S-a mai întâmplat asta? Da, s-a mai întâmplat, îți dai seama. Că nu e prima dată când se întâmplă asta pe ETH. De exemplu aici, nu? Dacă te uiți câte speranțe a zdrobit și aici, desigur, acumulam ETH pe același principiu, că toată lumea o declara moartă aici în regiunea asta. S-a capitulat aici, s-a speranța aici, iarăși a capitulat, s-a speranța aici, s-a speranța aici, iarăși a căzut, s-a speranță mare și s-a 394, ții minte momentul ăsta că eram în piață, iulie 2019, când Bitcoin a testat și el 13.000 și ceva, ți-a luat speranța, s-a întors din nou în regiunea asta de jos, iar ți-a dat speranța aici, 285, iar ți-a luat speranța, după cum vezi, de tot aici nu mai avea nimeni niciun fel de speranță în regiunea asta. Întrebarea e, mai face ceva de genul ăsta? Cred că a făcut deja, nu știu dacă mai vedem ceva de genul ăsta, deoarece aici a fost COVID crash în regiunea asta aici când s-a dus înapoi la 85, s-a făcut un macro dublu subsol aici, în regiunea asta de low, undeva jos de tot. Și apoi din nou ți-a dat speranța aici, iar aici acel disbelief, necredință, păi îți dai seama, toate astea creează necredință, disbelief, acea zonă de disbelief. În momentul când a urcat aici, în regiunea asta, îți dai seama că nimeni nu mai credea, mai ales aici. 480 s-a dus în 312, țin minte perioada asta de aici, multă lume gata s-a terminat bull market-ul, vinde, mulți au vândut aici, s-a duce aici, nu s-a mai dus, s-a făcut dublu subsol aici pe zona asta, bam, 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 bam și apoi rostul este istorie, s-a dus în range, s-a dus în 2000 direct, adică în câteva candele, după cum observi aici, imediat 2000, deci din 300 s-a dus în 2000, adică te-a lăsat pe lângă și apoi s-a dus, nu numai că dorea să fie și mai mare, s-a dus direct în 4000, adică mult mai sus. Câți au vândut aici? Mulți. Foarte, foarte mulți. Foarte, foarte mulți, dar ce n-am mai avut răbdare. Era aici bottom în 2018, aici a fost 2020 la 2 ani distanță, deci 2 ani distanță de nimic. 2 ani distanță de nimic, îți dai seama că te face să faci prostii în legătură cu dacă mai ții sau nu chestia respectivă fix înainte să decoleze. Okay? Și asta e un caz. Putem să ne uităm și la Bitcoin că a făcut același lucru. Așa fac criptomonedele de obicei, bottom în general. Acum vii aici în regiunea asta, același bottom l-a creat în 878, mult mai puternic aici ETH, dar acum acumularea se face un pic mai sus și pe o perioadă un pic mai lungă, cel puțin asta arată. Totuși, dacă te uiți la trendul este up, bam, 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 bam. Că trendul este up în regiunea asta. Acum, întrebarea e, îți mai dă aici odată 2000 sau nu? Eu n-aș zice, dar depinde ce face Trump și acum intrăm în următoarea teorie. Ce ar trebui să facă Trump, ok? Întrebarea e dacă îți mai dă odată regiunea asta ca să vinzi de tot, să fie sigur că vinzi. Adică să fie sigur că vinzi în momentul de față. După ce ți-a ținut un an aproape aici în lateral, e să-ți facă un week în regiunea asta de aici din 2000, în range-ul ăsta, să te mai sperie odată, să facă acel dublu subsol aici la macro, adică ai avut 2024, aici îți face în 2025 la, nu știu,
știu, nu la un an distanță, la mai puțin, la câteva luni distanță, îți mai faci aici încă o încercare în regiunea asta ca să te termine de tot. N-aș zice, sincer. Zice că aici e posibil să fie zona de bottom în regiunea asta 2800-2900 și de aici să ai urcarea directă în următoarea perioadă în ceea ce privește ETH. De ce nu cred? Pentru că să știi că aici mai multă lume avea speranță când s-a întâmplat asta în COVID și nu știm dacă s-ar fi întâmplat dacă nu era COVID-ul aici. Dar aici, să zicem așa, în regiunea asta aveau mai mult speranță. Odată ce am văzut această urcare din 116 până 281, aveau foarte mult speranță aici de la ETH. Ok? Și odată ce a făcut asta, a murit speranța. Aici de tot. Și s-a vândut în pierdere, crezând că, desigur, aici să crezi că era ușor când am cumpărat regiunea asta de 100, 120, 100, nu era ușor deloc, deoarece aici mare parte din piață credea că ne ducem la 37, ne ducem la 40, 14, ne ducem la 5, ne ducem la 0 în regiunea asta de aici, ok? Bun. Acum, nu mai cred asta, deoarece s-a schimbat un pic traiectoria, ai un ETF aprobat, ai mai multă lichiditate, mai greu să-ți facă, să zicem, ceva de genul ăsta. Dar imposibil nimic. Acum depinde ce face Trump mai departe și cum merg dobânzile și ce se întâmplă cu economia, ceea ce privește ETH. Dar, din nou, ETH la 10.000, probabilitate mare, așa arată macro-ul. Macro este intact, ceva de genul ăsta vrei, ok, la investiții. Nu vrei neapărat ceva care pică și nu mai se ridică, ok, că am făcut și o rimă. Vrei ceva care are bun. În cel mai rău caz ETH aici nu face all-time high în 2025 și probabil va face 2026-2027. Că dacă e să luăm pe cazul Ripple, în care cazul Ripple a fost, dacă ne uităm aici, dacă și Ripple a făcut all-time high, adică înțelegi la ce ne gândim. Adică dacă te uiți aici, până și Ripple a făcut all-time high din 2018. Ăsta ar fi cel mai negru scenariu în ceea ce privește ETH, dar din nou pentru cei cu puțin bani ți-ar da o șansă mai mare de o acumulare pe o perioadă mai lungă aici. Dar Ripple în niciun caz n-are ce are ETH, adică mi se pare useless acest XRP ca și monedă în general. N-are ce are ETH în spate, n-are și măcar un ETF aprobat, n-are în partea aia. Dar uite ce a făcut aici Ripple, adică a stat, bam, speranță, bam, și spărul, ți-a luat-o, ți-a pus aici un subsol în regiunea asta de 13, ți-a făcut un fake out aici, asta ținem din 2018, ți-a făcut 2017-2018, iar all-time high a venit în 2020 aici, în 2025, înțelegi ce s-a întâmplat aici cu XRP, dar pentru cei cu puțin bani, dacă puneau și $10 aici în XRP în fiecare zi sau în fiecare săptămână, bă, făceau bani cu XRP, numai că e vorba de timp aici, ok? A stat în lateral. Mă întrebați, face XRP all-time high? Zic, uite-te la grafic. Din punctul meu de vedere este într-o macro reacumulare, am pe aici, în range-ul ăsta, dacă ne uitam la XRP, ok? Era în trend ascendent, am zis, până și XRP este în trend ascendent, ok? Bun, și acum revenind la teoria ETH, bă, dacă asta face all-time high și are o probabilitate bună să facă all-time high, adică mare din punctul ăsta de vedere, de ce n-ai crede că ar face all-time high de aici? Adică ce s-a schimbat? S-a schimbat ceva? Nu, chiar mai bine a fost. Chiar mai bine în momentul de față, ok? Ai toate pârghile necesare, doar chestiune de timp, chestiune de răbdare și de timing. Atâta tot în ceea ce privește ETH aici. Se va întâmpla, probabilitate mare ca să facă all-time high și în momentul când va face all-time high, din nou îți vei pune întrebări, se va duce la 10.000 sau când se va duce la 10.000 aici. Ok, în zona asta take profit pe care le vedeți aici, 7.000, 11.000, 15.000. Îți vei pune întrebări aici, de exemplu, în momentul când se va duce aici, ok, zici, ok, s-a terminat, poate face ceva de genul ăsta, habar n-am. Mai ții ETH, nu mai ții, o vinzi prematur aici, nu o vinzi, probabil va face pe urma asta. Ce se întâmplă aici? Vinzi de aici, poate face ceva de genul ăsta, de forță să cumpere mai sus, habar n-am. Dar ceva de genul ăsta probabil vei vedea la un moment dat. După o macro reacumulare de 3 ani, la fel ca la Bitcoin, mai țineți minte, eram la Bitcoin pe live. Eram pe live înainte să facă Bitcoin all-time high și mulți ziceau în ciclul ăsta Bitcoin-ul nu mai face 100.000, se oprește în 70. Eram în zona asta de aici. Se oprește în 70 pentru că teoria lui nu știu cine, eram aici în regiunea asta. Se oprește în 70, nu se mai duce. Păi ce a făcut aici? 1, 2, 3 candele. 3 candele 100.000. Deci a stat în lateral 8 luni de zile aici. N-a făcut absolut nimic în range-ul ăsta. Toată lumea, țineți minte regiunea asta de aici, nu? Pe 5-6 august. Aici toată lumea, gata, s-a terminat, vindeți Bitcoin-ul, ok? Bun, l-a vândut, îți dai seama, l-a cumpărat Larry Fink acum
deține 2,76% din supply-ul de Bitcoin și apoi s-au dus 3 candele, odată ce a spart 3 candele, odată ce ETH sparge all-time high, cât credeți că va lua? Ha? După o reacumulare de 3 ani, cât credeți că îi va lua să facă 10.000? Păi probabil 3 săptămâni. 3 săptămâni, hai o lună, odată ce sparge all-time high-ul de jos, ce nu mai are rezistență. Criptomonedele sunt ceva aparte, deoarece în momentul când îți face breakout-ul peste all-time high, nu mai ai vânzător, deoarece zic, bă, all-time high pentru criptomoneda asta ETH care a acumulat 3 ani, nu vreau să o vând în 4.000 și o să face probabil direct în 6, 7, urmă un pullback și apoi poate dă speranță celor care vor să vândă și apoi direct 10.000 din punctul ăsta de vedere. Bun, dar ETH bate pasul pe loc. Poate să bată, adică sunt perioade în care ai performanțe de genul ăsta. Tu poți să le privești ca o chestie în care nu se mai întâmplă nimic sau ca o chestie de oportunitate. Vezi? Depinde. Sunt investitori și investitori. Unii zic, mamă, ce oportunitate. Unii zic, vai, să o dau, să nu mai scap de aia, să nu mai văd, că n-a performat deloc. Dacă te uiți la macro, a performat. Excelent. Adică excelent și acum stă aproape de all-time high. Cum? La fel ca la Bitcoin. Erau mulți bearish. Cum poți să fii bearish când asta stă aproape de all-time high? Bă, dacă eram aici, în 1500, vorbeam de alte chestii, sau că eram în range-ul ăsta sub 2000, sau că eram pe aici, pe regiunea asta. Vorbeam de alte chestii, alte posibilități, alte zone. Dar tu ești aproape de all-time high. Aia vedem, cât e până la all-time high? Aici, în materie de ETH, ai 43%. Păi poate să facă în 2 candele, cum am zis, 43% ETH. Cum a făcut și aici, ia vedem cât a făcut aici pe weekly. Ia. Ce candele a pus aici pe weekly din zona asta de aici? A avut o candelă de 46%, exact. Deci o săptămână a făcut 46% aici. Aici, în 2020. 46, fix 46% a pus pe candela asta. Mi se pare greu? Într-o candelă poți să facă all-time high. Deci suntem aici, da? Suntem aici. În regiunea asta. Bă, într-o săptămână poți să facă all-time high. Voi înțelegeți ce e aici? Și asta nu e hopium. Nu vă băgați toți banii pe care aveți în ETH. E pur și simplu istoricul. Ok? E pur și simplu istoricul să înțelegeți cum merg aceste criptomonede. Ok? Ele pot să stea în lateral 3 ani de zile să nu facă nimic și într-o candelă spune 50%. Că vorbim de ETH, că vorbim de Bitcoin, că vorbim de alte. Cât a pus Bitcoin într-o candelă? Ia să ne uităm aici. Care capitalizare mare, că mai e și asta. Nu mai e aceeași capitalizare. Da, dar nici lichiditatea nu mai este aceeași. Așa cât a pus Bitcoin aici într-o candelă. Ia să ne uităm. Din regiunea asta, din week-ul ăsta de aici până în top, a pus 22% Bitcoin, care are capitalizare de câte ori mai mare. Calculați voi de câte ori capitalizare mai mare. Adică, mai mult de dublă. Mai mult de dublă. Aici s-a pus 22% într-o singură candelă aici. Și a mai pus încă o candelă aici, care s-a dus și a 15% încă o dată. Ok? Bun. Bun, deci nu sunt bearish. Nu sunt bearish pentru 2025. Cel puțin prima parte nu sunt bearish. Vedem la a doua cum se desfășoară. Dar lucrurile încarate destul de bine aici. Bun, acum să intrăm în teoria Trump. Ce trebuie să facă Trump? Dacă e băiat deștept. Și eu cred că e băiat deștept. Dacă nu e băiat deștept el, sunt băiat deștept alții de lângă el. Bun, chat. Ce trebuie să fac? În primul rând, a și zis-o. Prost nu e. A zis, inflația trebuie să scadă. Corect? Corect. Bun. Dolarul trebuie să scadă. Corect? Corect, că altfel n-ai nicio șansă. Cade momentan dolarul? Pare că scade. Scade dolarul. Dobânzile trebuie să scadă. Corect? Corect. Dobânzile trebuie să scadă. Acum, cum faci asta fără a mări inflația și cum faci asta să scazi dobânzile și să-l forțezi pe Jerome Powell? Că nu poate să ducă Trump la el să-i dea telefon, auzi Jerome Powell, tai dobânzile. Ce a zis Trump? La momentul oportun o să-l sun pe Jerome Powell. Când credeți că va fi momentul ăla oportun? Nu știu, vă întreb. Ce face Elon Musk? Elon Musk deja a dat afară mulți din partea guvernamentală. Multe locuri de muncă s-au adăugat acolo, în partea guvernamentală. Că desigur s-au adăugat și în companii, și în mediul privat, și în alte zone. Da, dar și în partea guvernamentală s-au adăugat multe și s-au manipulat datele foarte, foarte puternic. Ok? Bun. Deci prima chestie, trebuie să o lase mai ușor cu aceste tarife și a lăsat-o, dacă ați observat, la fel ca la Bitcoin. Avem la Bitcoin, facem, dregem, meme coin, nu știu ce. La fel la tarife. Punem tarife, Canada al 15 la 52 la stat, 51 la stat, SUA, bla bla bla. Toate astea când a venit a zis, la China avem deja tarife. Deci China deja nu prea mai pune. Nu știu, vedem dacă îi pune sau nu. Dacă îi mai pune lui China. Deja este un win din punctul ăsta de vedere. Nu pune la chinezi. Chinezii oricum care și ei au pompat foarte mult economia. Dacă ați văzut în ultima perioadă, în ultimele luni, au pompat foarte, foarte tare supply-ul de bani din economie. Bun.
care desigur o să ducă ei ulterior la o posibilă inflație. Bun. Deci o să o lase mai ușor cu tarifele. Că pe Europa posibil să pună, da? Să vorbească cu Putin, să încheie război, probabil se va întâmpla. Da, cred că se va întâmpla. Cred că vor semna un acord, probabil în perioada viitoare, vedem unde. În Elveția, posibil, nu știu, în Slovacia, dacă acum Slovacia am văzut că protestează, nu cred că se va întâmpla în Slovacia, cel mai probabil în Elveția, deoarece Elveția este, așa a fost întotdeauna un stat neutru, a zis că nu s-a băgat nici în Europeană, nici în alea. Probabil în Elveția se va întâlni Trump cu Putin, asta rămâne de văzut, să nu că sunt baba bancă, dar probabil acolo, nu văd în altă parte unde s-ar putea întâlni, dacă s-ar întâlni, Putin nu se va duce în Rusia, iar Trump nu se va duce în Rusia, iar Putin nu se va duce în SUA, nu? Că poate îl arestează ăștia, sau în Franța, sau nu știu, în România, sau în alte zone. Probabil nu. Probabil se vor întâlni, probabil în Elveția, nu știu, Norvegia, nu cred în Norvegia, Finlanda nici atât, n-ar ce căuta acolo, îl iau ăia cu tancul pe sus, pe Putin. Dar cred că vor opri războiul și asta va fi foarte, foarte benefic. Oprirea războiului, comerțul care din nou își dă drumul, gazul care din nou își dă drumul, lucrurile care din nou își dau drumul planetar, asta ulterior va duce în sine la o inflație mai mică din punctul ăsta de vedere, dacă face asta, ok? Dar trebuie să o facă. Al doilea lucru, cred că Europa poate va avea mai multă inflație decât Statele Unite. De ce? E teoria în care Trump va forța, să zicem așa, mulți producători să producă foarte, foarte mult chestii locale și să le vândă mai ieftin. Și da, cred că va scădea partea de ouă, nu știu, brânză și toate cele. Ulterior, în următoarele luni, cred că se va întâmpla. Doar ce îi va forța pe aia să producă, să facă, american, nu știu ce, le va da, poate subvenții. Rămâne de văzut și nu vor mai importa atât de mult. Și atunci, da, poate să o facă, chiar dacă pune anumite tarife, de exemplu, în Uniunea Europeană. Okay? Deci poate să o facă. Deci dacă e băiat de face asta, îți face înțelegere, oprește războiul, dă drumul, să zicem așa, la anumite zone în care lucrurile să mai așeze un pic, ok, ceea ce ar fi excelent. La nivel de comerț, dolarul trebuie să-l scadă și probabil îl va scădea foarte, foarte, foarte rapid. Deja DXY a luat o corecție, deoarece Trump vrea să aibă partea asta de comerț puternică și desigur cheia, ca întotdeauna, este șomajul. Dacă este băiat deștept, îl forțează pe Jerome Powell cu șomajul. Adică îl duce la 4,5 șomajul. 4,5. Îi arată datele că uite, nu se mai adaugă locuri de muncă, ok, zice, Jerome Powell zice, vine recesiunea și dă un telefon. Băi, Jerry, a urcat șomajul, locurile de muncă în cădere. Taie, naiba dobânda. Că nu putem să avem o dobândă de 4,5% să ne împrumutăm 31-32 de trilioane la dobânda asta de 4,5%. Tai-o, că altfel pică tot, înțelegi? Bun. Deci asta e teoria, cum ar putea să-l forțeze ăsta Trump pe Jerome Powell într-un mod amical, fără să-l forțeze, să-i zică, să facă, să dreagă, să nu știu ce. Direct. Jerome Powell este un tip pădat, să uită. Inflația sub control. CPI core sub control. Șomajul urcă. Perfect, trebuie să acționăm. Cum a făcut și până acum? A văzut, a urcat șomajul, ce a făcut Jerome Powell? Bă, a tăiat, cum să nu taie? Poate să manipuleze Trump datele cu Elon și cu, da, logică, poate să le manipuleze cum le-a manipulat și ăștia. Poate să le manipuleze unde vor ei, adică să nu-și forțeze o recesiune. Știi, dacă urcă șomajul peste 4,5, atunci devine periculos. Și intrăm în scenariul al doilea, în care forțarea va fi una care va scăpa de sub control, vom avea o recesiune și un crash înainte ca Jerome Powell să ia o decizie și mai radicală, să taie și mai rapid dobânzile, ok? Dar cred că asta, că e băiat deștept, asta le face și cred că le va face. Cred că va opri războiul, cred că va da drumul la partea de comerț, cred că Rusiei se vor ridica anumite restricții și vor beneficia toți atunci de chestia asta, nu numai SUA, vor beneficia mai mulți de încetarea războiului. Și atunci foarte, foarte bine. Taie taxele, ceea ce este primordial pentru continuarea pe partea de growth, de creștere pe companiile americane, taie taxele foarte, foarte puternic pentru aceste companii. Visul oricărui CEO, desigur, este Donald Trump și toate astea probabil vor duce la o încărcare. Acum, revine inflația după momentul ăsta în care se reîncarcă, să zicem așa, partea asta de bani din nou în circulație, rămâne de văzut cât de mult va crește partea de tehnologie în perioada viitoare. Și eu cred că va crește și inteligența
inteligența artificială desigur va crește foarte, foarte mult. Multe companii, da, din nou vor da afară, șomajul va fi din ce în ce mai mare. Eu cred că dobânzile pe termen lung, dobânzile vor scădea, iar inflația va scădea foarte, foarte puternic. Cel puțin asta cred. Cel puțin asta cred. Iar e lanț. Odată ce dai afară, ok, oameni, pentru inteligența artificială, pentru partea asta, inteligența artificială care acum e la nivel de bază, dar ea tot crește. E la un nivel în care poți să faci ceva cu ea, adică poți să o pui, poți să ai un robot să-ți facă anumite procese, ok? Asta, dar în următorii probabil 3, 4, 5 ani vom ajunge în zona în care automatizarea, că momentan suntem la nivel de automatizare pe inteligența artificială, va fi foarte importantă. Și odată ce aceste companii dau angajați afară și trendul ăsta va continua, ei nu or să mai aibă bani să mai cumpere bunuri și servicii. Și ce se întâmplă atunci? Când șomajul este ridicat, consumatorul nu mai are bani să cumpere servicii, inflația pică. Deci pe termen lung eu nu văd pe asta cu inflația. Posibil să aibă un spike la un moment dat, dar nici peste 5 neapărat nu văd inflația în momentul ăsta. Dar unde merg lucrurile, cred că se va ajunge spre zona de deflație și atunci se vor printa și mai mulți bani pentru a ține, să zicem așa, economia. Bun, ajungem și la Japonia. Sunt sigur că mulți dintre voi sunteți interesați ce s-a întâmplat în Japonia. Vă ziceam că nu va fi impactul similar, n-a fost niciun impact, doar ce piața aștepta asta. Piața aștepta acea urcare cu 25 de puncte de bază de la Banca Japoniei, de la Hueda, iar impactul n-a fost mare în momentul de față. Acum, dacă ei vor continua cu o creștere data viitoare, acum rămâne de văzut. Inflația la ei este în urcare după vreo 30 de ani în Japonia. Rămâne de văzut, nu cred că inflația se va face atât de sus în Japonia, cred că se va stabiliza și acolo și va stagna. Acum, riscurile pentru să nu se întâmple asta și să intrăm într-un crash e ca Trump să o ia pe lângă total și să nu fie băiat deștept. Cum am zis mai devreme, dacă e băiat deștept, asta face. Adică asta face. Dacă eu eram acum, să zicem, consilierul lui, asta i-aș fi zis, asta faci, dolarul n-ai nicio șansă. Pentru dobânzile astea, ca să ne scazi, n-ai nicio șansă ca piețele să mai crească. N-ai nicio șansă. Adică dacă ele vor rămâne aici și nu vor pica în următoarele luni, măcar cu 25 de puncte de bază, adică să dai un trend că ele totuși vor pica, n-ai șansă să ții piețele sus. Adică soft landing-ul ăla lui Jerome Powell, da, se poate, dar totuși dobânzile sunt prea sus. El un soft landing ar putea să-l rezolve pe la un 4% dobânzi, nu la 4,5, e prea sus, un 4, un 3,5 în regiunea respectivă. Ai putea să o duci pentru a face soft landing și piețele să-ți continue să urce, că ăsta e soft landing. Soft landing e momentul când echilibrezi și șomajul, echilibrezi și inflația, echilibrezi și piețele. Ok? Ceea ce e foarte greu. E foarte greu. De obicei ceva crashează sau ceva urcă sau ceva. Adică de obicei n-ai cum. Ok? Să le faci. Deci dacă e băiat deștept, face asta. Și a dat niște hinturi că e băiat deștept. Noi am vorbit despre ce trebuie să facă. Țineți minte, înainte să vină Trump. Asta trebuie să facă. Dolarul, aia, să le dea. Și dacă era un consilier asta, cum zicea cineva, nu știu cum îl chema, o fantomă sau ceva. Zicea, ia lecții Donald Trump de la Daniel Niță. Nu e neapărat de la Daniel Niță, dar cred că orice analist care ar fi văzut povestea ar fi zis, da, cam asta ar trebui să facă pentru a putea duce piețele mai sus. Că altfel vine crash-ul. Mai e și teoria că el vrea un crash. Acum nu știu cât vrea un crash, pentru că dacă el vine acum și piețele pică, zic că ăștia, ia uite, a venit Trump, au picat piețele, ce am făcut? Știi? Adică ce am făcut? L-am votat pe Trump, am pierdut bani. Nu e bine, știi? Adică nu dă bine și el are orgoliu mare. Nu cred că o să o ducă spre zona aia de crash. Cu toate că nici aia n-ar fi rea. Ar putea, adică și teoria aia, sau că crash, dar la ego-ul lui pe care are, nu cred că se duce în zona de crash, ci mai repede cred că va încerca o echilibrare de genul ăsta, ok? O va mai lăsa ușor cu partea de a pune acele tarife și a lăsat-o. Ai văzut pe China că n-a mai întrebat, nu poate, Europa da, le punem, că nu știu ce, să ridice 5% NATO sau chestii de genul ăsta, ok? Pune presiune, vedem ce face în final, ok? Că nu e nici el de capul lui. Bun, mai e teoria cu crash-ul. În teoria cu crash-ul în care, da, ar putea mișca pe mulți de pe margine, sunt trilioane multe pe margine. Nu cred că a avut nimeni teoria asta pe care o am eu și v-am zis-o de atâta timp aici. Nu mă uit la alte canale, nu mă uit la alte informații, încerc să-mi iau informații așa cum o văd,
și să o dau, adică să o trec pe informația și să-mi fac teoria mea proprie de fiecare dată, ok? Bun, deci partea cu banii de pe margine e și ea foarte importantă, deoarece sunt multe trilioane pe margine. Într-un crash ai forțat mai repede. De ce? Într-un crash în care simți că vine o recesiune, dobânzile sunt scăzute, ăia zic acum este momentul să intrăm, cum au intrat în 2020, acum este momentul să intrăm, deoarece este crash, bursa a picat 25%, e sânge pe stradă, ne place, așteptăm, cum așteaptă Buffett în momentul de față, știi? Adică vrem să intrăm, vrem să pompăm. Dacă s-ar întâmpla asta, din nou cel mai probabil o să ai un aflux foarte mare de bani care intră de pe margine, care sunt mulți, peste 15 trilioane pe margine în momentul de față, vor intra în piețe și probabil vor intra și în cripto, că asta mulți nu înțeleg. Bă, s-a schimbat, jocul s-a schimbat în momentul de față, ok? Acum când mulți se uită la investiții, ăia mari, zic, ok, există bursa americană, dar acum există și criptomonedele care vor fi legale, le-a legalizat Donald Trump. Și alocăm și acolo, nu? ETF de Bitcoin, ETF de ETH sau companiile să uită, băi, ETH, știi, adică l-avem pe sale, ora pompat. Uite, bagăm și noi în ETH pentru că e reacolo de 3 ani și ceva, îl ținem, punem pe balance sheet ETH, avem și staking pe ETH și tot așa. Adică e foarte sexy momentul de față, ok? E foarte sexy. Până acum a fost bursa americană sexy, acum e și cripto sexy. În momentul când vine lichiditatea, va intra și în partea asta. În toate proiectele nu. Și discutăm imediat care sunt alea importante, care probabil vor avea lichiditate mare din partea instituțională sau din partea companiilor mergând înainte. Doar ce jocul s-a schimbat și mulți nu înțeleg asta. A semnat Trump acolo, a trecut, nu s-a dus niciun pam nimic. Bă, dar jocul s-a schimbat total. În momentul când investitorii își fac planul de acum încolo, vor lua în considerare și aceste criptomonede. Okay? Ceea ce este, numai dacă te gândești, e mind-blowing. Bun. Avem aici un mega super chat, XRP Army de la member, 500 de ron de la XRP Army, vezi? Până și XRP Army a avut dreptate. Până la urmă, dacă e să te uiți. Pentru că au acumulat, au avut încredere în XRP. E foarte greu să ai încredere în XRP după ce n-a mai făcut all-time high din 2018. Foarte greu, adică foarte, foarte greu. Și până și XRP a făcut all-time high. Felicitări celor care au investit în XRP. Am și eu o mică parte, mi-am găsit în sfârșit portofoliu de XRP, luată de mult timp. N-am vândut momentan, e posibil să meargă un pic mai sus, dar să cumpere acum XRP un pic greu. Trebuia regiunile alea de jos de reacumulare pe XRP. Probabil o să vând părticica aia mai devreme sau mai târziu pe XRP, cum probabil o să vând azi și Bitcoin am vândut 20%. Bun. Mai departe. TIA cred că mai urcă, stă aici de mult timp. Din punctul meu de vedere este o zonă bună pentru TIA. Am avut doar o mică parte pe TIA și pe povestea pe care o vinde Celestia. Cred că va veni a doua, ok? Pare într-o reacumulare destul de bună, dar nimeni nu mai bagă în seamă. Ceea ce e tipic. Când crește o bagă toată lumea în seamă, când stă lateral nu mai vrea nimeni, corect? Până și Shiba o să ajungă la $1. Acum nu știu, nu cred. Doge după 6 luni de la vârf a căzut 80%. Abia aștept să vină perioada să shortez XRP. Da, e greu să shortezi ceva în ascensiune. A zis Trump. Foarte greu să-l shortezi, că nu știi neapărat unde. Trump, vorbim despre el imediat, și Melania, dacă aveți puțină răbdare, vorbim despre ele. Deja o oră și 10 minute, wow, ne-am întins aici. Swift face teste pentru activele digitale. Am văzut pentru euro digital în mare parte, dacă te referi la Europa, nu? Păi l-au văzut pe ăsta, pe Trump, și s-au speriat un pic. S-au speriat, vin criptomonedele pe noi, erau bancherii. Dom'le, vin criptomonedele peste noi și aceste monede stabile, USDT, USDC, ne iau pâinea de la gură, dom'le. Trebuie să facem ceva. Facem și noi acest euro digital, care desigur era în plan de ceva timp, știi? Facem acest euro digital, că oamenii sigur vor veni la euro nostru digital. Da, așteptați mult și bine să vină oameni la euro vostru digital, că mai e o încredere acum în Europeană mică. Și făceam eu o comparație între Uniunea Europeană și Ethereum, cam pe acolo. Uniunea Europeană se va ridica și vorbim de Europa, neapărat de Uniunea Europeană. Poate altă structură. Dar Europa e centru cultural al modern, nu la vechi, China, India, mai multe zone, dar ăsta modern e Europa. De aici a plecat cultura modernă, adică cum să nu se ridice din cenușă? La un moment dat se va ridica. Cu răscoală, asta este clar. La fel și ETH. E prima monedă pe contracte smart. Crezi că se va ridica din cenușă? Se va ridica. Și când se va ridica pe mulți, le va da, știi? Adică pe mulți. Bun. Dar pe euro digital au nimicat toată, adică euro digital, noi avem USDT, avem USDC, acum legal, ne trebuie nou euro digital. Nu ai nicio încredere din punctul meu de vedere în euro digital, cum
Zicea domnul Sima, Cristian Sima, zicea că să aveți răbdare până face Banca Elveției. Îl stimez pe domnul Sima, îl respect pentru tot ce face și tot ce a făcut, asta ca să fie clar pentru toată lumea. E foarte greu, mai ales să faci asta pe o perioadă lungă. Dar asta zicea că să vedeți voi când face Banca Elveției un franc elvețian digital. Așa și? Care? Na. Va aplica Bitcoin că face banca, nu va mai investi lumea în ETH? Care-i? Adică, care e treaba? Știi care e treaba? Ăștia o fac ca să aibă lor moneda lor și să nu vină USDC-ul, să nu vină USDT-ul, să nu vină alea peste ei. Aia e treaba. Și legătură. Că așa că și pe euro digital probabil vor băga și apoi se va tranzacționa versus dolari. Și ce? Dar oamenii nu au încredere, nu mai au încredere aia în societatea actuală. Adică, aulă, euro digital. Păi în România, cât ar tranzacționa, de exemplu, în România, euro digital de la Banca Europeană? Cât ar tranzacționa? Păi, acum când a băgat Revolutul partea asta de IBAN-uri românești și fac bancă, căutau românii, v-am zis ce căutau, nu? Poate să-mi pună poprire pe cont? Aia căutau românii, să de conturi s-au închis la Revolut acum. Ar folosi românii sau alții, să zicem așa, ar folosi euro ăla care e de la Banca Centrală, de la Lagarde Mama sau de la, nu știu, de la elvețien ar folosi. N-ar folosi, care zice, mamă, control absolut. Nu vrem control absolut, știi ce zic? Bun. Dintre cei care sunteți aici și mă înjurați, aveți idee vreunul cât e gas fuel pe ETH, de aia nici nu crește. N-are treabă, mă, Cristina. Știm foarte bine cât este gas fuel. La bogați, crede-mă că nu e niciun fel de problemă cu gas fuel. Ethereum nu mai este pentru săraci acum, ca să știi, cum nici Bitcoin nu mai e pentru săraci, din păcate. Din păcate, a fost pentru săraci o perioadă lungă, adică în care Bitcoin era jos și puteai să tranzacționezi, firurile erau mici, acum Bitcoin e pentru bogați, ETH o să fie și el pentru bogați. Ai puțină răbdare, să vezi că nu o să fie 10.000, să vezi că o să fie doar pentru bogați în momentul ăla. Bogați, bă, când transferi câteva milioane, te uiți la un fee de $500? Nu cred. Și o să spună că nu e așa, că nu te uiți. Dar când transfer pe Solana, dacă pică chain-ul, știi ce zic? Care e în beta. Când, eu v-am mai explicat, când un blockchain există acea trilemă, că nu poți să ai scalabilitate, nu poți să ai securitate, nu poți să ai, nu știu, whatever. Da, deci trilema. Ethereum nu are scalabilitate, dar are securitate. Asta, securitate. Are securitate ETH și are, e aici de ceva timp, nu s-a oprit, merge de 99 la asta, a avut până atunci în 2016, până atunci nimic. Ok? Solana. Tată, s-a mai oprit chain-ul, n-a mai mers o perioadă, este în beta. Unde-i securitatea? Nu e. Păi, odată ce ai tranzacțiile pe secundă, renunți la descentralizare și renunți la securitate, nu? Asta faci în momentul când dai una pe alta. Și de asta zic, încrederea unde va fi? Va fi în Solana pentru ăia cu bani. Nu vorbim de cei care vor să tranzacționeze meme coinuri, că ăia nu interesează, că au și $100, $1000 și pun în Solana, whatever. Eu zic că ăia cu bani. Ce ar folosi ei? Ce ar folosi ăștia cu bani? Ar folosi să transfere 100 de milioane până în Solana? Nu știu, oriunde? Sau ar folosi ETH să transfere 100 de milioane? Te întreb. Adică vă întreb pe voi ce ar folosi. Privind istoricul, Solana versus pe ce ar transfera? Pe ce ar construi acea valoare mare dintre astea două? Pe care ar construi? Pe una care știi că pică, dacă nu, care e în beta, care pică, că nu știu ce, că e în test net și astea, sau într-una? Asta zic. ETH și Bitcoin nu mai este pentru săraci între ghilimele, ok? Adică cei care tranzacționează sume mici. Adică 100, acolo va rămâne desigur Solana, va rămâne Litecoin, va rămâne XRP, va rămâne alea. Dar pe ETH și altă poveste, ok? Și întotdeauna bogații vor să tranzacționeze pe astea, știi? Ceva ce nu poate retail-ul să facă. Dar și aceste NFT-uri au crescut. Ați văzut, era o maimuță de aia, era 1 milion. De ce era 1 milion? Puteți să fie $1. De ce? Păi, bogații au o chestie, nu vor să fie în aceeași groapă cu săracii. Așa e, de când lumea și pământul. Vor să aibă ei acel Rolex să-l arate, vor să aibă el acel NFT, vor să transfere ei pe Ethereum să plătească 2000. Sau ați mai văzut pe Bitcoin, că a plătit cineva 500.000 în Bitcoin în fiuri. Păi vor să arate, tată, că au, știa, adică că nu, asta zic. Bun. Deci ETH, clar, Solana pentru câți ani este în beta? Cine naiba mai știe? Asta zic. Cine naiba mai știe? Acum Solana merge foarte bine pentru că suntem pe zona asta de casino. Vrem să rămânem acolo? Nu vrem să rămânem la casino. Bun. Mai departe.
Mai departe. Acum nu m-am luat direct de Cristina asta ca să înțeleagă. Bun, pare un pic supărat, parcă ne cerți. Nu cer pe nimeni, nu cer pe nimeni. Mai avem chestii de genul ăsta, să ne mai aprindem pasiune, chestii, noi suntem latini în final, știi? Doamne ajută, că noi de aici din România, din zona din România, suntem singurii care suntem mai latini, știi? Suntem latini, avem sânge latin pe vene față de, nu știu, aia sunt cehi, polonezi, ucraineni, bulgari, toți ăștia, știi, adică, fosta Iugoslavie, Serbia, suntem singuri, restul aveau alfabetul chirilic, știi ce zic? La noi alfabetul latin. De ce? Păi, de ce? Știți de ce, nu? Păi, istoria, luați-o cu 104 luptele dintre Decebal. Atunci, 104, 105, luați istoria și vedeți ce s-a întâmplat atunci. De ce? Păi, romanii, nu? Ne-au cucerit până la urmă, au făcut o binare de genul ăsta, le-a plăcut aici partea asta, le-a plăcut tezaurul ăla. Le-a plăcut tezaurul și femeile, probabil, asta zic, pe partea asta. Dar luați istoria de ce? Și de-aia am ajuns noi să vorbim limba asta latină pe care o vorbim acum, cu toate că mai avem niște influențe, franțuzești, rusești, de exemplu. E foarte ciudat, nu? Să zici da și nu pe urmă. Și la ei e niet. Cum ar veni? Nu, da. Adică da. Deci asta trebuie scos. Da. Nu știu. Ce înălțime are Ace? Bun. Nu este Ace mic. Sunt eu mare. L-ați văzut pe Barron Trump? Sunt mai mare ca el. Vă dau acum. Sunt mai mare ca Barron Trump. Ia stai așa. Ia să vedem aici. Barron Trump. Height. Ia să vedem aici. Deci are 2,10 metri Barron. 2,10 metri. Uite aici vă arăt. 2,01. 2,01 aici. Dacă ne uităm un pic aici cum arată. Uite-l. Deci ăsta e Trump, care și Trump este înalt. Uite, ia vezi. Ia vezi aici. Uite-l pe baronul. Uite-l pe baronul Trump. Bun, deci îl vedeți pe băiatul ăsta, eu sunt mai înalt ca el. Deci, da, nu vă mai uitați la Ace că este el mic. Sunt eu foarte înalt. La camere nu se vede. Bun, nu era o glumă. Nu sunt atât de înalt. Azi vedem cine știe ce înălțime am. Ia, lăsați pe chat. Vedem o ghicitoare aici. Mică. Da, am 2,30 metri. Credeți că se repetă anul viitor? Martie tot, vara acumulare. Așa pare momentan. Ce crezi că se întâmplă miercuri? Rămâne dobânda la același nivel. Important e ce va zice Jerome Powell, dar mai avem până acolo. Știu că nu există predicții, dar așa ca fapt divers, pe o scară de la 1 la 10, câte șanse crezi că are ETH să treacă de 10 ca anul acesta? 50-60% zice, doar ce se poate întâmpla într-o lună. Poate, eu zic peste 50%. Bun. 1,89, 1,87, 1,85, 1,74, 1,83 zice Uzi aici. Mamă, Uzi zici că m-a măsurat direct. Zici că m-a măsurat direct. Adică zici că a intrat să mă măsoare direct. Bun. Ia, stai așa. President Trump announces 25% emergency tariff on Colombian goods and financial sanctions for rejecting deportation flights. Deci, Trump a pus 25% tarife pentru Columbia deoarece le-a dat niște colombieni înapoi și au zis nu. Bun, a început show. Asta, cum, Columbia nu e mare lucru. E în regulă. Bun. Trump says US will impose visa sanctions on Colombian government supporters. Ok. Trump pune tarife la oricine. Bun. Deci am 1,83, ok? Am 1,83. 1,83. Mulți se șochează că mă văd în realitate că, nu știu, par mai mic poate. Dar da, nu, am 1,83. Iar Ace nu știu cât are. Nu știu exact, nu l-am măsurat pe CryptoAce, dar are suficient. Nu asta e problema. Nu înălțimea e chestia, ok? Iar el se descurcă bine pe alte planuri. Are el alte chestii bune. Adică toți avem, știi, aia mai înalți au alte chestii, aia mai scunzi au alte, aia în final nu e. Nu trebuie să te lași, știi, de înălțime dacă ai o înălțime mai... Nu asta. Contează și atitudinea, contează și ce dai și cum ești ca persoană și mai multe chestii. Nu e doar înălțimea care contează. Ești pitic, tata, asta zic. Păi asta zic. Atunci la 1,83 ai 17 cm. La ce te referi? La brand? Nu știu, nu l-am măsurat până acum. Are până la 1,6. Probabil pe acolo are 1,60.
Bun, contează că este în creierul uman. Da, asta e. Vedem Silk Road înapoi. Nu, cel mai probabil nu vom vedea Silk Road înapoi. După ce ai fost aproape de să stai la pârnaie pe viață, nu cred că mai faci ceva de genul ăsta. Probabil o să facă ceva mai legal acum. Cred că este simpatic oricum. Da, este și foarte funny. Foarte funny. Fără să vrea, ceea ce este bine. Bun. 1,80 ca și Melania. Eu am peste Melania. Peste ea. Și ce greutate ai, nu știu, nu mai m-am cântărit pentru că nu mai vreau să mă cântăresc, știi cum e? Dar am mai slăbit în ianuarie, asta clar, am mai slăbit. Nu contează înălțimea, contează creierul și caracterul, asta zic și eu, așa este. Așa este, dar trăim într-o societate în care, înălțimea în diferite zone e privită, știi, te uiți la om, zici, mamă, înălțimea, alea, glume, nu știu ce, bla bla bla. Bun, cum fac glume că n-am dinți în gură. N-am, ăsta mi-a dat cineva un pom la mână și a picat și nu mai am bani să-l pun. Bun, în păcate oamenii se uită la fața omului. Da, în prima fază așa e. La cât ajunge gala? Sperăm să ajungă măcar la 20 de cenți. Cele două layer 2 cresc ca performanță dintre cele cunoscute. Zic că e Sync Arbitrum, Optimism, astea 3. Mai mult de atât mai greu. Lasă că dacă mai vine o corecție slăbești mai mult, zice Nițu Andrei. Corecția este inevitabilă, dar nu cred că vine neapărat acum. Mergem pe grafice imediat. Bun. Ștefane, nu duce la băutură. Păi nu duce la băutură, îți dai seama. El poate să facă, de exemplu, mai multe flotări ca mine, care e mai compact, poate să facă mai multe flotări. Eu, ca asta zic, mulți ziceau, Daniel, nici să faci 10 flotări la pe serie, de ce nu faci 50 de flotări pe serie? Păi, fă tu când ai, nu știu, 90 de kg. 90 de kg. Fă tu cu 90 de kg să vedem cât de poți să faci în fiecare zi. Serie de câte 10, de câte 10, de câte 10. Faci 5 serii de câte 10. Hai să vedem. Când ai 90 de kg. Mai vedem TH la 2K? Improbabil. Aș mai vrea, dar nu cred. În meritare avem mai în procentaj mai mare decât TH în momentul de față? Din punctul meu de vedere, nu, pentru că eu n-am riscul respectiv. Arbitrum, clar, este momentan la 2% din portofoliul meu, nu la 20%, am mai pus un 0 la ETH, ca să zic. Dacă riscul tău este mai mare sau median, atunci da, ai putea să te gândești la Arbitrum. Dacă nu, nici măcar median, mai mare trebuie să fie riscul dacă bagi în Arbitrum. Bărătucă e mai înalt, da, un pic mai înalt. Terminați cu discuțiile astea obositor. Eu am 100 și fac 40 de flotări pe minut. Da, 40 de flotări pe minut. Le faci corecte? Asta e întrebarea. Că dacă le faci așa, am mai văzut eu ăștia la sală, fă-le tată până jos să văd eu că ți atinge pieptul și atunci vorbim și apoi să te ridici ușor. Nu să le faci repede, știi? Bam, frumos, corect, cu mâna întinsă, cu picioarele întinse, cu pieptul, știi, jos și vorbim cum faci tu 40 pe minut, că nu faci. Faci probabil din 40 corecte 15. Bun. Crezi că accelerarea acaparează ceea ce a avut rune? Hai să vorbim și despre rune și să intrăm pe grafice. Este. Vedem ce pompează, sunteți pregătiți? 3, 2, 1 și intrăm și pe partea de monede interesante. Ne-am întors pe treabă, pe Patreon, mâine va fi Mega Market Update. Săptămâna asta am fost prins cu multe chestii. Live trading vom avea marți, asta ca să se știe. Și partea de video pe AI o să fac pe Patreon, monedele de AI și desigur monedele cu long term growth. Bun, dar vorbim și despre monedele alea imediat. Bun, dacă nu uităm aici pe piață, deci am văzut aici, ați văzut coiful ăsta, deja l-am găsit că e pe thumbnail. L-am găsit aici, rămâne de văzut. Eu cred că le vor găsi, pentru că probabil este o distragere de la ceva. Acum rămâne de văzut de la ce? Apropo, ce s-a mai întâmplat cu anularea alegerilor, știți? Adică n-am mai văzut nimic. Să vină cineva să ne dea și nouă niște detalii mai mult decât acele lucruri de bază pe care le-a desecretizat Iohannis. Ce? Să vină și nouă să ne dea. Sau vrea să ia, sau cumva guvernul Iohannis vrea să ia 80% naționaliști la următoarele alegeri? Nu știu, întreb, adică să vină Iohannis, unde ești tată? Unde ești? Că se ascunde acum, îți dai seama. Ce ai văzut, ce am văzut acum la televizor? Vine Georgescu, trece între oameni, zici că se atinge, zici că e Mesia, exact cum zicea domnul Sima. Dacă mai întârzie ăștia cu ceva și pare că nu prea au ce să arate, cel puțin, că a trecut cât 2 luni sau când naiba a trecut, ce facem? Ce facem? Păi o să ia și 80% naționaliști la următoarele alegeri. Că îți dai seama că așa se întâmplă când suprimezi pe cineva, cum suprimezi prețul Ethereum în momentul de față, când
tot supraveghează, buf. Adică oamenii votează cu persoana respectivă, că n-ai avut nimic cu persoana aia, adică n-ai avut ce? Ai interzis niște alegeri degeaba, în mare parte. Vin rușii, unde-s rușii? Să ne arate Iohannis, să-i văd și eu, să văd rușii, tată. Eu îl votez pe Sima dacă candidează, să vedem ce promite. Bun, da, unde e? Unde este? Da, nu știu, asta posibil o distracție. Vedem în perioada viitoare, mai discutăm, mai avem live-uri, vedem ce se întâmplă mai departe. Bun, deci ne întoarcem pe grafice. Pengu, vă ziceam, dețin Pengu aici, 027. N-am mai adăugat, l-am pe ăla pe care l-am farmat, am destul Pengu. Am pinguinul ăsta aici, destul. Dar cred că pinguinul ăsta se ține cel mai bine momentan, deoarece are o comunitate foarte mare, Pengu. Cred că se ține, dar asta țin în continuare. Cred că poate să atingă 5, dacă nu 10 cenți până la final de bolă acest Pengu. Bun, Tao, nu sunt șocat că performează pe inteligența artificială ăștia, se mențin bine și chiar construiești ceva foarte, foarte bun. OEM-ul, pe ăsta l-am pierdut, 4,5, greu să intru în el până când nu-l văd, măcar, nu cred, foarte greu, dificil, 4,5 sunt altele pe care poți să le acumulezi în afară de OEM, ar fi Chainlink, pe care probabil o să mai acumulezi ceva. Bun, LDO aici, ăsta crește 2,2, deoarece staking-ul revine în forță aici pe ETH, mai ales dacă se aprobă un ETF acolo, vedem ETF pe partea de staking, adică face un amendament și cred că va veni mai devreme sau mai târziu. Aici are LDO principala momentan pe partea de staking aici pentru ETH. Jupiter bine și ea 1-2 aici pe partea de Solana. IOS ăsta nu știu crește, IOS Network 0.91, n-am auzit ceva. Important, ce mai vedem aici? XCN-ul, acest Onyx Coin, pare că are urcat de încredere de 44%. Încep păcănelele? Pare că da. Pare că ușor și începem din nou la zona de păcănele. Bun, Virtuals aici prea sus, nu pot să mă ating de el, niciun caz peste 2, adică răbdare și pe agenți la fel, dar cred că va mai veni o parte pentru agenți, de asta sunt foarte atent pe câțiva agenți dintre cei de aici din piață. Etena pare că stă în reacumulare, nu mă ating de ea aici, aș vrea un portofoliu de bază, dar dacă o cumpăr acum în prețul mediu atât de bun, încât dacă o cumpăr acum urc prețul mediu, nu știu, destul de sus, la 60 de cenți cel mai probabil. Și n-aș vrea, adică îmi dublez prețul mediu, nu-l vreau să fac asta, de asta nu cumpăr momentan. Dacă se duce mai jos, da, aș vrea un portofoliu de bază. Este o monedă care cred că va performa bine în perioada viitoare și cred că ar putea aici să pună încă un 0 la acest market cap. Da, ați auzit bine, cred că poate să pună încă un 0 la market cap, adică momentan are 2,5 miliarde, cred că ar mai putea pune un 0 aici. Să facă gen 25, 25 asta ziceam, 25 sau să nu pună un 0, ci să pună punctul aici să scoatem zona asta. Adică de la 2, dacă e să o luăm de la 2 miliarde la 20, ok, de miliarde, ar putea. Deci asta aș vrea un portofoliu de bază. Aici, momentan portofoliu de risc, aș vrea acolo. Oricum nu e mare diferența pentru portofoliul de bază, dar aș vrea să mai acumulez ceva aici dacă se poate, ok? Doar ce cred că da, asta acumulează desigur și fondul lui Trump, cred că da, cred că Etena, ea îi să rămână și cred că Etena ar putea acel $5. Chainlink din nou vreau să acumulez, 26 mi se pare cel mai easy play aici. Ai Chainlink și Ethereum pe easy play, easy mode, astea două. Dacă ne uităm pe Chainlink, de exemplu, a acumulat foarte, foarte puternic, la fel ca Ethereum de o perioadă lungă, dacă ne uităm. Așa arată graficul. Vă las pe voi să decideți, cum ați decis la Bitcoin, ce se va întâmpla aici, ok? Chat, ce crezi că se va întâmpla cu această monedă numită Chainlink aici? Mai țineți că v-am întrebat la Bitcoin când era foarte, foarte în lateral, aproape de all-time high. V-am întrebat și la Ethereum. Ce crezi că se întâmplă aici? Mai vedem link la 5? Improbabil, după cum arată acest grafic. Ajungem și la rune imediat. Apă, flotări și like-ul de rigoare. Like-ul de rigoare, dacă ați ajuns până la minutul ăsta aici, aveți like-ul de rigoare aici, desigur și lăsați un comentariu după live dacă vedeți în reluare, că ați ajuns până la o oră și 30 de minute pe acest live, vorbim despre Chainlink. Desigur aveți aici Patreon-ul, vă puteți abona dacă vreți, când vreți aici, puteți da și cadou, aveți desigur și danielniță.ro cod RCR10 pentru merch, aveți și XFU care este sponsorul acestui canal, găsiți aici, aveți și
Mega discount de 72% la NordVPN aici, foarte, foarte important și ăsta folosesc de mulți ani de zile NordVPN, foarte bun, mai ales când plec pe undeva îl folosesc, mai ales când fac partea, nu știu, de airdrop-uri, chestii, folosesc VPN, doar ce nu vreau să mi se fure datele. Cumpăr acțiuni și ETF-uri pe eToro, dar mai ales ETF-uri pe eToro găsiți aici, 50% la Crypto Expo 2-3 martie, ne vedem acolo, zic eu, cu Daniel Niță 50. Cred că mai facem următoarea sesiune de poker, cred că o facem undeva în februarie la final și cred că cineva din comunitate ar putea participa. Acum vedem cum o facem, dar o să aveți șansă, cineva din comunitate o să aibă șansă să câștige, să concureze pentru 8.000 de euro la următoarea sesiune de poker. Prima a fost mișto, dacă n-ați văzut-o, mi se pare că a fost foarte, foarte tare. Pokerul a fost prima mea iubire, nu consider pokerul un joc de noroc, apropo, dar nu este pentru oricine, la fel cum nu e pentru oricine trading-ul sau nu e pentru oricine investițiile. Bun, dacă ne uităm aici, imediat, Black Swan, mergem pe Black Swan aici, Black Swan Poker și vă arăt unde îl găsiți. Unde vezi Zaya? Sperăm peste $1, pentru că s-a listat bine, azi zice, și ține bine. Ne uităm și la Zaya imediat. Ne uităm și la Zaya. Nu găsesc aici. Unde mă, ce se întâmplă? Black Swan. Poker, am scris eu greșit. Bun, asta e ediția. A fost tare. Vedem la ediția viitoare. Dă-l pe Daniența aici. Bun. Aici a ghicit, desigur, Andrei Brătucu și cu CryptoAce. M-au citit aici destul de bine, dar nu e să zici că sizing-ul ăsta nu m-a dat de gol. Dar vă puteți uita aici la la tot ce s-a întâmplat, tot foarte tare mi s-a părut, foarte, foarte tare aici acest live de 4 ore și ceva, din nou am ieșit pe locul 2, foarte tare și grafica aici, foarte mișto. Bun. Foarte tare live-ul de la poker, da, mai facem, probabil la final de lună mai facem ceva, vedem care va fi, nu știu, mult de pe chat îl cereau pe Chifoi, o să propun să vină și Chifoi, dacă avem loc la următorul, doar ce ar fi tare, nu, și cu Chifoi, zic. Este o oportunitate rune sau axelar, momentan eu am axelar în portofoliu de risc, doar ce rune mi s-a părut prea sus. Deci aveți like-ul, da, aveți like-ul aici, nu vă sfiți și imediat mergem ne uităm la Chainlink să vedem ce ați zis de el. Să vină și Chifoi. Bun, 881 de like-uri, o reducem în 1000 imediat. Deci Chainlink aici, cum arată? Ziceți voi cum arată, ia. Ce ați zis până acum? Cum arată aici? $100 link lejer, face 120. Păi uite-te cum arată graficul. Graficul zice că șanse bune să da. S-a listat aici, eram aici când s-a listat Chainlink, apropo. S-a listat aici în 2017, s-a dus în 1.4 și am tranzacționat link aici. Din păcate am vândut ceva link aici în regiunea asta superioară și apoi s-a dus în 4.7, mai aveam ceva de foarte puțin. Am mai reacumulat range-ul ăsta de aici, undeva 8, 4, 5, 10, regiunea asta de aici pentru Chainlink. Am momentan puțin în portofoliul de risc, da, cred că trece ușor în portofoliul de bază, aș mai vrea, doar ce arată așa. Adică arată așa, a stat din 2021, la fel ca Ethereum, într-o macro reacumulare, ți-a făcut aici reacumulare între 9 și 5, bam, sujos, absolut nimic, s-a făcut leg up-ul, aici în 22, din nou ți-a retestat la fel ca ETH, ți-a retestat zona de bear, care a fost undeva aici în 8, aici era foarte bine dacă apăsam trăgaciu, dar n-a fost să fie, nu e niciun fel de problemă, aici trebuia să apăs trăgaciu în regiunea asta și acum din nou a urcat peste nivelul de 22, un grafic excelent, aici plus Chainlink este made in USA, partea de oracole, partea de tokenizare, partea de date, ai nevoie de ăsta, dacă ăsta n-are utility, nimic n-are, ok? Ce ai nevoie de mai multă volum, dar pare că volumul ușor revine aici, dar probabil va reveni foarte rapid. Bine, $100 Chainlink pare easy aici, din punctul ăsta de vedere, mai devreme sau mai târziu. Dacă nu vă, cum n-am vorbit eu de link, nu vorbea nimeni de link, acum toată lumea băboială pe link, cum se zice, v-am zis eu aici, da, păi noi vorbeam de link, cum, ziceam Chainlink, mamă, Chainlink e la baza, pe partea de tokenizare lângă ETH, n-are cum altfel, ok, deci n-are cum. Dar da, nimeni nu vorbea de Chainlink aici și era bine, la fel ca ETH, să nu vorbească nimeni, ca să ai timp să acumulezi regiunile astea. Deci Chainlink, mișto. Mișto, aici ar fi ceva care aș avea încredere aici pe Chainlink la nivel de portofol bază, risc scăzut, reward bun. La fel și Aave, la Aave deja sunt, în portofoliul de bază este Aave aici 333, Aave același lucru pe DeFi,
pe lending cel mai important este aici ăsta. Dacă băncile ați văzut, încă o chestie. Și trecem acum prin, dacă vreți, ne uităm la ce a semnat Donald Trump, acel ordin executiv. Dar o să dea șansa băncilor să dețină Bitcoin. Visul domnului Sima, desigur, o să vină realitate, o să ducă la bancă, cum i-am și zis, și o să poată să împrumute versus Bitcoin, desigur. La un împrumut bun, adică nu o să pui un Bitcoin cum ai acum, da? Te duci pe AV acum, trebuie să pui destul de mult, adică dacă vrei să împrumuți, nu știu, un Bitcoin, trebuie să pui acea sumă, să zicem așa, și îți va da, adică trebuie să pui un Bitcoin și poate îți da acea sumă, să zicem, sau mai puțin. Adică e distanța mare, adică trebuie să pui foarte, foarte mult ca să poți să împrumuți în momentul de față pe AV, de exemplu. Dar o să poți să faci asta și sistemul bancar mai devreme sau mai târziu, iar ceva ca AV probabil va fi implementat mai devreme sau mai târziu în sistemul bancar, partea de DeFi. Iar ăsta în continuare bine aici, reacumulare macro de ceva timp, nu e graficul ăsta perfect. Aici dacă ne uităm, poate ăsta, da, un grafic bun, adică ai același lucru, ai plecare 2017 avea Chainlink, bear market un pic mai extins, 640 din 2021 la fel ca ETH, uite ce s-a întâmplat aici, bam, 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 aici am acumulat, țin poziția în continuare, nu mai acumulez, dacă îmi dă posibilitatea 130 din nou sau 110, 100, da. Sau sub 100, da aici nu. Dar nu, AVE foarte puternic aici, foarte bun grafic, reacumulare macro, ți-a retestat un pic aici ce-ai drept, regiunea de 127, foarte decent aici pentru continuare spre all time high, mai devreme sau mai târziu. Bun, ăsta din nou bun, mai departe. Penguin are rost, ăsta e meme coin, îl țin, probabil va performa și el. Etena poate ne uităm mai târziu aici, dar și e important, de Injective și-a jucat ciclu, mi-a făcut destul de mulți bani, i-am și vândut ceva, mai am, dar încrederea nu e atât de imensă momentan în Chainlink față de altele care acum vin puternic din spate. Filecoin aici, o companie bună pe date, numai că nu bagă din profit în token, din păcate, doar ce tokenul e diluat masiv, asta e problema cu acest Filecoin, dacă și companie foarte puternică. Au profitabilitate pe partea de date, data sharing. Bun, cu CoinShare SEO aici se clatină 35, dar pare că vine în zona asta 30-35 într-o zonă cât de cât decentă pentru o reacumulare aici, pentru din nou să încerce $1 la un moment dat. Theta în continuare bine, ține 2 și asta îmi place. Vreau o reacumulare peste 2 aici pentru Theta, s-a mișcat bine. Sperăm măcar un plus 5 pe acest bull market și asta sper. Peste plus 5 o să încep să execut niște poziții din Theta, până atunci încă am ceva răbdare aici. Pare că din nou reacumulează un pic mai sus, sper să țină zona de 2. Fartcoin-ul, comtate mare, 1.31, deja prea sus, ăsta e pump and dump, dacă vrei să tranzacționezi ceva cu foarte mare volatilitate, Fartcoin este prietenul tău. 101.200, Vine, revine partea asta de social tokens, pare, cel puțin asta, reiese de aici, iar partea de meme coin-uri e foarte bine și asta îmi dă încredere aici pentru piață, asta e sănătos, Giga, Fi, Dog, AI16 și partea de agenți să coboare un pic, uite de exemplu urmăresc AIXBT-ul 0.61 măcar sub 0.5, AI16-ul urmăresc, hai și pe ăsta sub 0.5, adică le urmăresc pe astea și încă câteva poate mai mici, urmăresc și partea de DSC, vorbim imediat despre ea. O să fie separat și pe Patreon un video de genul respectiv. Momentan nu e încă în zona de acumulare. Orice acumulez desigur va fi anunțat în timp real pe Patreon prin Discord, ca orice fac în materie de investiții sau trading. Momentan pare că încă aștept aici un pic mai jos partea de agenți, dar cred că vor avea o revenire. Uite și pe Melania aici, vedem la 2.58, asta nu m-aș concentra mai repede pe Trump sub $20 decât pe Melania. Aici, Melania, greu cu ea, deoarece nu are atât de multă notorietate cum are Trump. Nu știu ce ar putea face ca să aibă notorietate. Poate chiar Barron era mai important, mai mișto de făcut decât Melania aici. Barron ar fi mers mai bine pe termen lung aici. Bun, deci ăsta poate sub 2 ceva tranzacționare. De aici momentan încă nu, iar la Trump sub 20 dacă ar putea fi o zonă de tranzacționare long.
Cel puțin asta cred nu sfat financiar, dar vorbim despre el imediat. ZK-ul 15 cenți a ținut suportul la 15 cenți. În continuare pozitiv, atâta timp cât ține suportul ăsta aici, pare că se reacumulează zona respectivă bine. Dacă ar avea ceva tracțiune în materie de Layer 2-uri, este ZK Sync. Ați văzut că are și parteneriat cu Chainlink-ul ZK Sync. Deci va ajuta la partea asta foarte, foarte mult ZK Sync-ul pe Chainlink, ceea ce e destul de bine aici. În continuare, prețul mediu 10 cenți în zona aia pentru ZK, îl lasă acolo, dacă mai dă oportunitate, mai adaug. Pentru portofoliul de bază, nu știu, rămâne de văzut, deoarece am altele pe radar pentru a le trece pe bază. Bun, BIM-ul un pic dezamăgit că n-a ținut 2 cenți aici, 2 cenți la zona, pare că gaming-ul încă n-are parte de iubire momentan, aproximez că va reveni mai devreme sau mai târziu și partea de gaming aici, toate privirea în momentul de față e pe partea asta tokenizare, pe partea asta de ce acumulează All Liberty și toate astea, momentan gaming-ul nu e încă acolo, nu e în prim plan gaming-ul, de asta BIM aici n-are o evoluție bună momentan. Zicea cineva de Rune și Axelar. Rune a picat că erau ceva știri că ar intrat în insolvență, uite, Rune minus 4,8, dar a pompat foarte mult după. 2,54, nu. Torchain protocolul produce foarte mult aici, foarte mulți bani produce Torchain aici, doar ce partea de bridge-uri. Nu cred că va avea neapărat probleme pe termen lung, ei au mai avut ceva probleme în trecut. E vorba de management al banilor în mare parte, asta produce destul de mult. Deci protocolul e intact, ceea ce din nou e bine pe punctul ăsta de vedere. A pompat Axelarul aici, ați văzut, din motivul în care contracandidatul lui n-a făcut prea bine, okay? Nu era prea bun. De asta, Rune, că a picat. De-aia am pompat Axelarul. Eu am Axelar, nu dețin Rune, deoarece consideram că e prea sus, dacă mai țineți minte, și era prea sus, iar aș acumula mai repede Axelar aici decât Rune. Și în continuare o să dețin Axelar. Nu Rune. Rune poate, nu știu, dacă se duce sub 2, poate ar fi. Acum pare că vine la o zonă apropiată de Axelar. Cred că flippening-ul e aproape aici între cele două. Nu știu dacă ăsta, unde e. Unde este Rune și unde este Axelar. Dacă ne uităm un pic aici. Axelar 141. Rune e mai jos? Am sărit eu din greșeală. N-are cum. Cred că am sărit eu din greșeală, că nu-l văd. E asta așa. Da, 2 secunde. Rune. Nu-l găsesc aici, poate e Torchain. Asta e. Axi și tot. Da, uite-l, Torchain. L-am găsit. Da, 106. Flippening-ul nu e departe aici. Nu e departe deloc între cele două. Cred că e posibil aici. Axelarul mai decent. Bun. Mai departe, Oncescu Cristian e deja în spate, 1.85-1.87. Bun, vrem Zaya. Hai să ne uităm la Zaya. Zaya e partea de Desci și partea e importantă de Desci. Dacă aveți de risc ridicat, aici vă uitați la agenți și la partea de Zaya. Și la partea de Desci. Desci și agenții, asta vreau să zic. Zaya. AI. Bun, Zaya. 0.33. Dacă ne uităm aici la Zaya. Lichiditatea scăzută în continuare aici pe Zaya, dacă ne uităm. Regiunea asta e importantă în continuare. Bull atât timp când menține 23-26 pentru Zaya. Dar vedem aici se joacă treaba, după cum se vede 38 de cenți. Peste 38 de cenți are șanse la 50 de cenți plus aici Zaya, dar e foarte nou, știi, adică ceva de genul ăsta foarte greu să ai. 72 de cenți ar fi ulterior targetul, între 58 și 72 aici pe Zaya. În regiunea asta, dar vedem aici lichiditate un pic mai mare ai nevoie pentru Zaya. Risc ridicat, desigur, dar dacă ai risc ridicat, te poți uita la Zaya, te poți uita la tot spațiul de Desci aici, deoarece e încă la un nivel scăzut, la nivel mare pentru cripto. Desci-ul, Decentralized Science, adică știința descentralizată, precum e Zaya, e la un nivel scăzut în momentul de față, la nivel de overall, la total pe partea de cripto. Bun. Deci, da, bun, deci v-am zis încrederea mare, Ethereum, Chainlink, un Aave și mai sunt câteva, o Ethena, cât de cât în zona aia, o Ethena un pic mai risc, un pic mai ridicat, dar două play-uri, dacă vrei să stai liniștit, cât de cât, nu e sfat financiar, dar este Ethereum și Chainlink, asta mi s-ar părea două play-uri în care, dacă prețul, cine știe, pică, ai vrea să acumulezi în mare. Sau TIA din nou intră la un risc un pic mai high.
Bun, hai să mergem mai departe aici. Mergem mai departe un pic și mergem și la partea de macro. Bun, Melania, SNX, RSR-ul aici, MOG, PLSB, am vorbit și de el Dog. Asta este ceva de pe blockchain-ul Bitcoin, interesant, dar nu știu, nu mă pasionează, țin Pengu cred că va rupe un pic mai bine decât Dog. Aici Giga, AXBT vorbeam, ăștia n-au ajuns încă într-o zonă relevantă momentan, vedem ce se întâmplă mai departe cu AI-ul. Ați văzut că au făcut acea alianță Oracle cu OpenAI, Oracle OpenAI și cu SoftBank-ul pentru inteligența artificială. Bun, vă mai ziceam ceva dacă tot suntem la capitolul ăsta. Vă ziceam că cel mai probabil Trump se va certa cu Elon și probabil se va întâmpla. De la asta, nu-l suportă prea tare pe Sam. A zis că se ceartă pe Twitter. Deci miliardari acum în epoca să se ceartă pe Twitter, că altceva n-au de făcut. Se ceartă între ei. Cred că da. Cred că de acolo vor veni problemele. De la faptul că îl urăște foarte tare Elon Musk pe Sam Altman. Nu mai am voce. Am prins ceva, cred că răceală. Virus, dar nu contează. Virusat, nevirusat, live-ul se întâmplă. Dacă sunt prezent la setup și pot și am internet. Dar cred că da, cred că o ceartă acolo va veni, pentru că Trump, nu știu, nici Elon, nici Trump sunt prieteni așa de conjunctură. Nu neapărat că ar fi ei cel mai bun prieten în general, pentru că știți foarte bine că Trump s-a luat foarte puternic de Elon și nu știu dacă va uita Elon atât de ușor. Dar nu cred că se vor certa momentan, cred că vor dura multe luni de zile, dacă nu un an și ceva. Bun. Și până despre FED. FED decent, nu intră în gama aia de neapărat long term, momentan. Acum rămâne de văzut cum se mișcă mai departe, adică la gama aia de ce vrea, nu știu, acumulează fondurile gen ETF sau nu neapărat momentan, dar vedem. Are contracandidați, are pe Tao acolo, dețin Fetch, asta e destul de clar, dar are un contracandidat puternic pe Tao și mulți alții care vin din spate. A încercat să-i cumpere, dar vezi, diluează un pic token-ul. Cred că va performa, dar na, e $1 și ceva, dacă să zicem 4-5, depinde ce așteptări ai de la el. Bun. Sui prea sus. Era bun când am cumpărat eu la 70 de cenți. Prea sus momentan. Riscul crește. Da, de cei $4, $5, $6, risc mare. Risc mare. Și ați văzut, se duc chestiile, a performat foarte bine Render, l-am avut în portofoliu, a performat excelent, a performat foarte bine Injective-ul. Ați mai auzit de ele? Nu. N-au mai fost, doar ce au performat repede, au performat foarte, foarte bine și apoi inevitabil a venit reacumularea. Inevitabil. Și n-au mai făcut nimic și au stat în lateral o lungă perioadă. Arbitrum este în reacumulare. Corect. TIA, că e prețul cam vară. Da, poate să fie o lungă perioadă prețul acolo. Din nou, TIA e ceva care cred că va performa mai devreme sau mai târziu. Se mișcă bine echipa, construcția. Îmi dă un sentiment de Solana din trecut această TIA ca și comunitate. Ceea ce e bine. Pengu lansează mainnet-ul mâine. Bun. Solana când? Până și Pengu intră în mainnet. Crezi că este posibil o tăiere de dobândă miercuri? Improbabil. Hai să ajungem și la partea asta. Dacă toți suntem aici. Dacă tot ne-am adunat aici, mai aveți răbdare cu criptomonede, domnilor, sau vi s-a luat? V-a ajuns până în gât. Mai aveți răbdare sau nu mai aveți răbdare? Mi-am cam pierdut încrederea în Casper, însă voi merge până la capăt. S-a mișcat decent în ultima perioadă. Am văzut că vin cu ceva interesant pe AI acolo. Dar da, nu știu dacă mai performa. Dacă îmi face ceva profit, probabil îl voi vinde poziția aia mică pe care o am. Bun. Păi, cred că vorbește de la sine ce se va întâmpla miercuri aici. Adică 99,5% vom rămâne la același nivel. Și nu cred că Jerome Powell acum va tăia, că n-are de ce să taie, n-are de ce să urce, lui merge bine, inflația e sub control, n-are de ce, adică în momentul de față. Vedem în martie. Apropo, în februarie nu o să fie FOMC. E și ziua mea în februarie. De cele mai multe ori avem live-uri. Pe cât pică acum 3 februarie? Ia stai să mă uit aici. 2 secunde. Ia stai așa să vedem. Pe cât pică 3. Apropo, începe un nou sezon, al 8-lea. Mi-a dat azi mesaj YouTube-ul că am făcut 7 ani de YouTube astăzi.
Și începe și sezonul următor de pe 3. Când este 3? Ia să vedem aici. 3 februarie. 3 într-o luni? Pică într-o luni. Da, e posibil să avem un live luni, dacă nu duminică, poate, da. Îl facem duminică, nu cred că mai facem luni. Bem ceva duminică. Bun. Bun. Luni, da, luni este. Ce părere ai despre Pigly? Reușește să aducă adopție în cripto? Nu știu, nu m-am uitat foarte, foarte atent. M-am întâlnit la Binance atunci și am discutat cu CEO-ul de la Pigly și îmi părea o poveste interesantă. Acum, foarte greu, adică foarte greu să construiești. Respect pe toată lumea care vrea să construiască ceva cu utilitate, bă, da, e foarte greu și probabil și el o să vă spun același lucru și toți ceilalți. Adică e foarte greu să ajungi la un nivel de adopție foarte, foarte mare. Okay? Bun. Nu m-am uitat să văd ce s-a întâmplat mai departe. Bun, Sater, ce părere ai despre ICE Open Network? Nu am auzit. Mulțumesc pentru tot ce am învățat pe acest canal și eu mulțumesc că ești aici și întotdeauna am încercat să dau tot ce am putut, că am fost bolnav, că am fost în formă, că am fost hyped, că am fost nervos, că am fost... Contează, am dat tot ce am avut pe live-urile astea și voi continua să fac asta și în sezonul 8. Bun. Când crezi că va veni alt season? Foarte greu, Andrei, de zis. Teorii au mai fost care n-au ajuns la concluzie, deoarece e greu să fii Baba Vanga în materie de când se va strânge lichiditatea. Cele mai mari șanse, desigur, sunt între zona februarie și mai 2025 pentru ceva de genul ăsta, deoarece pare că avem o reacumulare și dacă vrei să te uiți neapărat, poți să te uiți pe Total 3 să vezi aici când poate să vină un altcoin season pentru o parte din piață, deoarece a mai fost pentru o parte din piață. Poți să te uiți pe Total 3 aici, ok? Total 3 care arată foarte bine în continuare, ți-a făcut reacumulare macro aici, ți-a urcat. Total 3 e tot în afară de Bitcoin și ETH, ca să știți, ok? Aici. Bun, ți-a făcut o corecție în regiunea asta și pum, ți-a testat regiunea de 1,11-12 trilioane și acum îți reacumulează range-ul ăsta, ți-a retestat 845. Bine, următorul leg up, desigur, va începe în momentul când vom urca peste 1,13 aici din nou. Vezi că ai avut o încercare. Arată foarte bine în continuare aici Total 3 reacumulare, adică îți arată reacumulare cu minim în urcare, ceea ce este destul de bine. E departe? Nu pare că e departe, pare că chestiune de timp până când vom face break-up peste nivelul ăsta. Odată ce facem break-up peste nivelul ăsta, cel mai probabil atunci voi da și ETH că performează, odată ce spargem nivelul ăsta de aici pe Total 3. Chiar dacă exclude ăsta BTC și ETH, cred că în momentul în care Total 3 va face asta, va performa. Și desigur inevitabil vei avea și Total 2 care exclude doar Bitcoin aici, care și el arată similar, ok? Arată destul de similar ca Total 3 dacă ne uităm. Chiar bine, doar ce s-a retestat exact regiunea de 1,23 trilioane, era acum, vezi, s-a venit aici, s-a retestat range-ul ăsta, s-a venit aici, s-a retestat range-ul ăsta și acum aștepți următorul nivel. Pare reacumulare din nou, pare chestiune de timp aici până când vei vedea nou leg up aici în materie de Total 2 și Total 3, ceea ce e bine în continuare. Aici. Te uiți la astea, ok? Te uiți apoi la UST.D pentru a vedea când vine altcoin season-ul. Din nou, UST.D-ul vrei să spargă nivelul de 373, 373, 372, 37 nivelul ăsta pentru a putea marca nivelul de 8,55, nivelul de 1,92 și arată foarte bine în continuare și pare chestiune de timp până când vei vedea asta, ok? Pare chestiune de timp. Pare că suntem în cărți pentru acea perioadă între februarie, în februarie nu mai ia FOMC, între februarie și mai, iunie, cu condiția ca Jerome Powell în martie să taie dobânda. Și e posibil, pentru că până atunci ai februarie și posibil și martie pe șomaj, martie pe inflație și e posibil inflația să continue să scade și e posibil șomaj să urce până atunci. Și atunci, da, ai putea avea această teorie că în martie ar fi prima zonă în care Jerome Powell s-ar gândi la o tăiere și da, posibil. Chiar dacă piața nu aproximează, piața acum aproximează, nu știu, prima tăiere, unele aproximează noiembrie sau decembrie, unele bănci aproximează deloc tăiere. Din nou rămân la ideea că vor fi 3 tăieri anul ăsta și posibil 100 de puncte de bază de tăiere pe anul ăsta. Bun, nu pot fi bearish aici, adică uitându-mă la toate astea, analizând în felul ăsta, nu mă interesează ce Twitter sau ce zic analiștii, sau, nu mă interesează, pe mine mă interesează, să zicem așa, sentimentul este bearish.
Oamenii nu mai au răbdare și asta puteți confirma de pe chat, puteți confirma de pe Twitter, puteți confirma cu rudele voastre, cu prietenii voștri, cu whatever. E o chestie asta de stagnare, ai avut multe așteptări de la Trump, adică lumea începe să devine bearish, începe să devine saturată de ce se întâmplă pe partea asta, începe să nu mai creadă în altcoins, începe să nu mai creadă în performanțele ETH, adică asta e sentimentul din momentul de față, să fie clar, adică să fie clar și dacă nu mă pricep la sentiment eu, atunci la cine să mă pricep? Bun, asta e prima chestie. A doua, ai USDT-ul care arată bearish, deci nu poți fi bearish, ai dolarul care e în picaj, ai posibilă tăiere de dobândă în viitor pentru că Trump a zis, l-ai pe Trump, s-a semnat ordine executiv, adică le-ai pe toate acolo pentru a putea face. Mai e o singură chestie pentru a intra în endgame. Da, o să avem cel mai probabil un titlu. A început endgame-ul. Nu a început încă endgame-ul, dar mai e nevoie de o singură chestie, a zice, pentru a începe endgame-ul. Să se taie dobânda. Deoarece dacă se taie dobânda, imaginați-vă, Trump zice, dobânzile sunt prea mari și dobânda se taie. Ce semnal va da? Semnal de risk is on, baby. Jerome Powell a făcut ce a zis Trump și probabil va continua să taie în continuare dobânda. Și asta ar aduce în sfârșit zona aia de risc. Ne mai trebuie una singură pentru a intra în endgame. O tăiere de dobândă sau măcar să vină Jerome acum să zică că da, s-ar putea întâmpla o tăiere de dobândă, ceea ce n-a zis data trecută. A fost hawkish, dacă țineți minte, data trecută, ok? Dacă vine acum zice da, facem pauză, dar inflația pare că e în picaj, ne uităm la partea ipotecară, ne uităm la partea de inflație. Nu vine puternic, ok, din spate, ne gândim poate la ceva tăieri, că va fi întrebat, clar va fi întrebat și va fi spumoasă conferința de presă, asta este clar. Va fi întrebat în toate direcțiile, vor lua hienele imediat la întrebări. Trump a zis, Trump a făcut, Trump nu știu ce, cum îl vedeți pe Trump? Tăieți dobânda, va amenința, va nu știu ce. O să fie spămoși și Jerome Powell să zică da, noi nu răspundem la amenințări politice, bla, bla, bla. Până la urmă poate cine știe, îl sparge cineva și zice. Deci ne mai trebuie pentru a intra în endgame asta, numai ideea, nici nu trebuie să taie, numai ideea că va tăia și va opri quantitative tightening, adică această scoatere de bani să oprească măcar, numai ideea poate să aducă riscul. Hai, nici nu trebuie să taie, adică numai ideea. Numai ideea că se va întâmpla, piața va face price in imediat. Ok? Până la conferința respectivă va face price in direct. Ok? Deci una ne mai trebuie pentru a intra în zona aia. Indicatorii arată bine momentan aici. Pentru piață USD.de-ul arată bine, toate arată bine. Acum, deci în continuare sunt pozitiv, uitându-mă la date. Deci uitându-mă la date pe care le văd în momentul de față, analizându-le overall, nu pot să fiu. Uitându-mă la dominanță care e aici, adică uite de unde e dominanța. Poate să fie ăsta începutul sfârșitului, că și ziceam, mulți se așteptau să fie doar Bitcoin, ok? Ceea ce vă ziceam că nu o să se întâmple, ok? Nu o să se întâmple. Și mai e o chestie, l-ați văzut pe Michael Saylor? Ia să ne uităm aici la Michael Saylor. Where is Michael Saylor? Michael Saylor, ia, stai așa. E prima dată ever când a folosit cuvântul cripto și n-a mai folosit cuvântul Bitcoin. Ia stai așa. Michael Saylor. Sunt niște chestii de nuanță aici care trebuie analizate. Bun, unde este? Și vorbim despre ce s-a întâmplat cu senatorul Cynthia Lumins aici, care va conduce grupul ăsta de analiză pe partea de criptomonede, care vor fi, care vor face, care vor drege. Bun. Bun, aici asta era Nasdaq has filed to allow in-kind creation or redemption for the BlackRock iShares Bitcoin Trust. Bună și asta, îmi place. Okay. Unde era, mă? Unde era? Pe 24, când s-a întâmplat? Am mai cumpărat aici ceva, mă? Sailor, unde era, mă? Căusem ceva aici. Asta, sub 1.21 has been rescinded, allowing banks to custody Bitcoin. Deci băncile vor avea Bitcoin, stați liniștiți. Aici. Deci, the crypto renaissance has officially begun. N-am mai zis, the Bitcoin renaissance has officially begun. Deci, pentru prima dată în istoria asta pe care o vedem aici, în care Michael Saylor n-a mai zis Bitcoin, a zis crypto. Cum e asta? Va fi doar Bitcoin? Bitcoin maximaliștii se întorc în mormânt acum, îți dai seama. Au zis Trump, că ne place cu politica. Bitcoin trebuie să facă parte din sistemul bancar. Zice că nu era ideea asta lui Satoshi, nu? Că acum la acaparează, îți dai seama.
De asta am zis eu, singurul care mai vede acum partea de descentralizare este Vitalik. În rest, pare că pe toți i-a luat povestea asta politică, ok? Dar după cum observi aici, până și Michael Saylor a zis The Crypto Renaissance. Asta înseamnă că there is a second best. There is a second best, pentru că a zis The Crypto Renaissance. Deci nu mai e there is no second best. Acum pare că mai e. Când va face flip-ul Mr. Saylor? Rămâne de văzut. Dar cred că ceva, undeva va încerca să. Cum ar fi Saylor să cumpere Ethereum? Ce se va întâmpla atunci? Nu știu, dacă Saylor s-ar decide deodată să cumpere Ethereum, îl vor lua la înjurături sau? El fiind declarat Bitcoin Maxi, nu? Dacă la un moment dat zice, vreau să diversific pentru că, e Bitcoin, poate vreau să diversific, nu? Având în vedere că vede un trend care vine sau zice, vreau și eu să cumpăr din coșul ăsta de criptomonede alternative. Ce se va întâmpla atunci? Nu se duce la 20k Bitcoin, ci vei vedea o corecție pe Bitcoin, iar din Bitcoin vor intra în altcoin-uri, pentru că piața își va da seama că, nu e doar Bitcoin. Și întrebam eu aici legitim, ar putea fi ăsta începutul sfârșitului? Pentru BTCD ar putea. Ce mai avem acum? Încă nu e claritate care sunt acele monede care vor fi. Hai să ne uităm un pic aici pe cripto aici. Ne uităm pe cripto aici, deoarece aici găsiți toate știrile și toate informațiile aproape instant. De exemplu, Banca Japoniei, ce a făcut CPI-ul care a continuat să crească aici în Japonia. Pare că repetă un pic scenariul SUA pe termen scurt. Le găsiți aici. Aici ordinul executiv, ne putem uita aici pe el, ce s-a întâmplat, va fi un grup de lucru, va fi condus de SAR-ul pentru a ieși cripto de la Casa Albă, David Sachs, îl puteți urmări pe David Sachs aici, dau și eu un follow, foarte, foarte frumos, îl puteți vedea pe David Sachs, asta va conduce aici, acest grup. XAR-ul pentru AI și cripto de la Casa Albă va colabora cu experți de top în domeniul activelor și piețelor digitale pentru a se asigura că acțiunile grupului de lucru sunt informate de expertiză în afara guvernului federal. Asta mi se pare bine. Solicite departamentul și agențiilor să identifice și să facă recomandări grupului de lucru cu privire la orice reglementări, bla bla bla. Ordinul executiv interzice agenților să întreprindă orice acțiune pentru a stabili, emite sau promova monede digitale a băncilor centrale CBDC-uri. Asta mi se pare excelentă asta. Deci nu-și face CBDC, a și zis Trump, nu CBDC. Ordinul executiv revocă ordinul executiv, adică tot ce a zis Biden despre cripto le-a șters cu buretele. Foarte bullish aici, foarte, foarte bullish. Desigur, cred că mai erau câteva aici pe care le-am ratat. Bun. Ordinul executiv solicite departamentul și agențiilor să identifice, bun, de ce să întreprindă, cam asta a fost în mare parte aici. Acum și partea de taxare, că e posibil să nu taxeze neapărat unele criptomonede în SUA, ceea ce din nou asta ar fi foarte, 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 foarte bun. Ok, bun. Deci, din nou, foarte bine a zice. Uitându-mă la toate astea, întrebarea e ăsta începutul sfârșitului aici în ceea ce privește dominanța? Ar putea, dar trebuie să așteptăm acum să vedem care sunt acele asset-uri digitale din acel coș. Okay? Apropo, asta nu este o rezervă de Bitcoin națională. Eu l-am citit acest ordin executiv, se zicea că se va începe în primă fază cu toate monedele care au fost sechestrate de guvernul SUA, adică, nu știu, Bitcoin probabil au ETH și vedem ce mai au, ce alte monede. Deci așa se va întâmpla. Asta nu înseamnă că exclude adăugarea de Bitcoin, de ETH sau de acele asset-uri digitale. Nu, de asta s-a format și grupul ăsta pentru a le adăuga. Dar nu înseamnă neapărat că este o rezervă națională sau federală, cum e Bitcoin, cum e aur în momentul de față, doar ce n-ai încă legislația. Când se va crea legislația, pe care o faci probabil Lumins și toți senatorii și toți aia, atunci ai putea avea o șansă să faci fie Bitcoin, fie ETH, fie amândouă, să le faci rezervă națională. Okay? Bun, acum e o rezervă strategică, dacă să o luăm așa sau într-un fel, dar nu e neapărat națională. Bun. Bun. Is Bitcoin the greatest distraction from the greatest disruption? Care ar mai fi greatest disruption acum? Ai zis-o bine. Nu e neapărat. Dar vezi, Bitcoin maximaliștii acum știți cum erau ei? Doar Bitcoin. Eu v-am mai zis, nu este doar Bitcoin. Și nu e bine să fii nici Bitcoin maximalist, nici Ethereum maximalist, nici whatever maximalist, doar ce pierzi oportunități degeaba. Fiind maximalist. Pe tine te interesează oportunitatea în mare parte. Există valoare și în alte blockchain-uri. Există valoare, nu e doar Bitcoin.
Și ne-a dovedit asta acum că nu o să fie doar Bitcoin. Începutul sfârșitului e posibil, dar vrem să vedem aici, desigur, ce se va întâmpla mai departe. Ce vrei să vezi ca să vezi că e începutul sfârșitului? Poate încă o urcare pe Bitcoin, aici și ne analizăm imediat. Poate vrei să vezi o urcare pe BTC în regiunile astea superioare și apoi poate vrei să vezi din regiunile astea o corecție, pe corecția aia pe Bitcoin vrei să vezi altcoinurile că urcă și îți ies bani în Bitcoin. Sau de aici, vezi Bitcoin înapoi, nu știu, la 98, 90, zona asta, iar altcoin season, vezi altcoin season imediat. Asta vrei să vezi, ăla ar fi. Dar cu BTC-DEU aici n-am avut top-ul până acum. Nu înseamnă că nu e posibil, dar de obicei n-ai până când nu vezi partea de risc. Poate să fie ăsta începutul? Da, păi dacă acum nu e începutul pentru risc, atunci când? Când a venit Trump și a zis nu facem doar Bitcoin, facem și ăla și ăla și ăla. Bun. Hai să facem analiza doar ce este târziu aici. Bun, începem cu analiza pe BTC. Am făcut și UST.de-ul care arată bine. BTC-ul. Dacă ne uităm pe BTC aici, rapid. Bine, în continuare. Nu poți fi bearish pe BTC până când nu pică sub 99.5 sau zona de 99.000. Atâta timp cât rămâne aici, bullish momentan BTC-ul. Okay? Bullish. 4 ore, bullish și el. Pare că va mai vrea măcar o incursiune în 105, 8, 106 mâine. Știm foarte bine că luna este o zi pozitivă pentru cripto, pare că nici data asta nu o să fie diferit aici. Okay? Ce știm totuși? Dacă în FOMC până miercuri mergem în sus, e posibil dump. Dacă avem corecție până miercuri, poate marți, poate miercuri dimineață, posibil să vezi pump. Da, vedem. Luni aici pare că toate drumurile duc la o continuare aici pentru BTC, cel puțin după cum arată momentan. Pare că duc la o continuare. Cum a închis weekly-ul? Cea mai bună închidere din istorie aici, peste 104.354 pentru BTC, dacă ar închide peste nivelul ăsta. Mai avem tranzacționarea pe următoarele 4 ore și 21 de minute, ceea ce ne poate da speranță că ar putea închide aici, dar încă ar putea să nu, știi? Săptămâna asta pare că am avut un all-time high prematur, vă ziceam că nu mă aștept la mare lucru până în februarie pe 10-15, în continuare nu mă aștept la mare lucru până în februarie 10-15, ai avut un all-time high prematur venit din acel ordine executiv aici, în ce privește Bitcoin la 109.000. E posibil mâine să-l vezi din nou aici, având în vedere că este luni, e posibil targetați regiunea asta de aici pentru BTC mâine din nou, 106.8, 106.107, e posibil după cum arată momentan să-ți urce din nou în range-ul ăsta, dar vedem dacă poți să-l spargă aici, ok? La nivel inferior, v-am mai zis, regiunea asta de aici, suport 98.000. Bearish sub 99-98.000, regiunea asta aici poți fi bearish, apoi întoarce la regiunea asta. Dar pare că momentan nu e caz, ok? Închiderea de weekly decentă, aici peste toate EMA-urile, ai reacumulat aici foarte, foarte frumos în range-ul ăsta, nu poți fi bearish aici pentru Bitcoin la macro, niciun caz. Niciun caz. Ți-a testat nou EMA-ul, niciun caz aici, nu ți-a testat, după cum ziceam, nu mă aștept la Bitcoin să retesteze gap-ul, să-ți închidă gap-ul de aici, dacă țineți minte, din regiunea asta. N-a atins, eram la 1000, mai puțin de 1000 de dolari, cred că, de a atinge zona de 98.000 de aici. Bun, continuare, bullish în continuare, n-are rost să ne uităm pe BTC. E ok, probabil mâine un pump, da, probabil de aici din nou corecție. La nivel de daily ai nivelul de 99, da, din nou 100.000, 99.000, regiunea asta aici 21 EMA, care trebuie ținută suport, arată cât de decent aici, cât de decent. Vedem ce se întâmplă și cu bursa americană la deschidere mâine, că și ea va avea un impact, mai ales DXY, pe care îl vom analiza imediat. Ethereum, dacă ne uităm pe Coinbase, hai să ștergem aici ce am făcut până acum sau lăsăm? Hai să ștergem, să facem un grafic mai real aici. 3380 în prima fază, week aici, n-a putut să urce peste 3380 și apoi regiunea asta superioară de aici, undeva la 3495, 3500 și un pic. 3524. Destul de bullish peste regiunea asta. Desigur, vrei să spargi acest tipar cu maxime în scădere. Vrei să spargi tiparul ăsta de aici și cu minime în cădere, pe care îl observăm în momentul de față, acest canal descendent. Vrei să spargi asta. Spărgând asta, poți să ai șanse la nivelurile superioare. Și cum spargi asta? Peste 3700. Ca să ne gândim la all-time high aici pentru ETH, chiar să te ambalezi, 3698, 3700, te ambalezi la all-time high. Direct în câteva candele, da? Trebuie să vedem ce se întâmplă în regiunea asta. Arată binișor, un pic volumul e stresat aici. La fel ca Bitcoin pe termen scurt ar putea încerca 3380, mâine 3432, rămâne de văzut. Range-urile astea superioare de aici. La weekly în continuare bine,
O candelă decentă, n-a închis sub 3200, ceea ce este bine. Ai avut un week aici, ai închis peste închiderea acestei candele, ceea ce este decent aici, în nivelul ăsta. Probabil vei închide peste un 3265, ceea ce este ok. Ar fi foarte bullish peste 3380, dar nu știu dacă poate să le împingă. Totuși mai avem câteva ore. Asta ar fi o închidere bullish pentru probabil săptămâna viitoare 3500 aici. Bine, o încercare aici, ceva volume cât de cât pe weekly, o încercare. Vreau să văd cum arată stocasticul, mă interesează aici. Stocastic și apoi MACD-ul. Decent, dar nu-ți arată nimic, absolut nimic. MACD-ul poate, da. Ce vrei să vezi aici săptămâna viitoare? Săptămâna viitoare e importantă pentru ETH. Vrei să vezi că se termină acest selling pressure aici, această suprimare a prețului care ți-o arată aici în MACD. Vrei să vezi că se termină. Ai avut cross-ul de aici, îți încearcă recross-ul. Ce vrem să vedem noi aici? Vrem să vedem că ăsta e un fake-out. Okay? Vedem că acest posibil lucru să fie un fake-out, să-ți facă asta. Asta ar fi extrem de bullish. Okay? Cu aici ceva pe histogramă. Urmărim săptămâna viitoare, vom avea live desigur miercuri, vă aștept pe toți. Și atunci, da, probabil targetăm regiunile superioare. Îmi place momentan, vreau să văd reacția, nu e departe de o reacție, dacă te uiți aici, trebuie să vină. Săptămâna viitoare trebuie să vină reacția de la ETH aici. Dacă nu vine, problemă. RSI-ul la fel, zice același lucru, vrei reacția, vrei peste, înapoi peste 56, vrei reacția, într-o săptămână, două trebuie să vină reacția aici. Pentru BTC, pentru ETH. ETH BTC, moarte clinică în continuare, rezistă aici la 0038, multă lume bearish. Cum e graficul ăsta? Ne uităm și la o chestie pe care v-am atât și data trecută. Cum e graficul ăsta? E bearish sau bullish, chat? Nu știu, vă întreb, ia. Cum e graficul ăsta? Asta e macro. Asta e macro pe ETH BTC. E bullish sau bearish? Ce să facem cu graficul ăsta? La macro zic. La macro zic cum e? Cum e? Cum e? Cum nu e? Eu zic că are o șansă în continuare bullish aici acest grafic, atâta timp când nu-ți sparge nivelul ăsta. Ok. Nivelul ăsta de 0024 aici, unde a fost ultima zonă de retestare, ți-a retestat range-ul ăsta, acum retestează aici, dar din când nu sparge nivelul ăsta, poți zici că mai are o șansă, nivelul ăsta de aici. Ți-a spar pe ăsta primul red flag, 0051. Dar până atunci nu e, deoarece ai avut un all-time high aici, în regiunea asta din 2017, Ripple a stat și a făcut același lucru până când a făcut all-time high. Nu poți fi bearish încă nici măcar pe ETH BTC la macro. Ăsta poate să stea încă un an, adică poate să facă ceva de genul ăsta, stea un an, 2026 și poate să încerce 2026 să înceapă remontada și all-time high 2027 versus Bitcoin. Depinde foarte mult ce se va trece, ce se va întâmpla cu ETH și multe alte chestii. Okay? Dar n-aș îngropa acest grafic momentan, okay? ETH BTC aici, nu l-aș îngropa momentan, dar ce la macro încă are o șansă, ok? Dacă pierde regiunea asta, s-a terminat, probabil. Deci dacă îți pierde range-ul ăsta și se duce aici, probabil va face ceva de genul ăsta în următorii 5 ani. Adică absolut nimic. Dar momentan are o șansă. Are șansa ei aici, THBTC. Ce vrei să vezi? Vrei să vezi bottom-ul aici, destul de clar. Asta ai vrea să vezi. Și urcare pe monthly sau pe weekly peste 03704. Și atunci ai avea un reversal masiv aici de la THBTC, înapoi în regiunea superioară. Da, nu poți fi bearish neapărat. Dacă ne uităm pe monthly la RSI, ia cum arată. Wow, atinge aproape regiunea asta de control a urșilor. De obicei ai un bounce masiv odată ce atinge aici, similar cu zonele superioare. Similar cu zonele superioare când le atingi pe astea sau ești aproape. O corecție masivă pe monthly. Weekly-ul nu mai zic. Weekly-ul nu mai zic că weekly-ul îți încearcă aici o divergență bullish sau mi se pare? Ia să vedem. Ia. Bun, regiunea asta de aici față de regiunea asta de aici. Ia să vedem. Da. Da, ți încearcă o divergență bullish pe weekly. Nice. Nice. Asta s-a făcut un nou leg down aici. Frumos. Frumos, da. Da. Frumos. Acum ce ne mai trebuie? Pentru a juca această divergență bullish macro de aici, în care ți-ai testat regiunea asta, n-ai mai testat aici range-ul ăsta, aici, bam, aici, un pic mai sus. Vrei să țină regiunea asta și desigur să urci peste 0.36-0.37 și se joacă divergența bullish, care desigur targetul este înapoi la 0.52, 0.56 și poate chiar mai sus. Dacă de îmi place, văd aici la nivel de RSI, frumos, nice. La nivel de stocastic nu ne arată mare lucru, la nivel de MACD,
Nu excelent. Vreau să văd că ăsta e din nou un fake-out și îți face recross aici după ce ți-a făcut fake-out-ul ăsta. MACD-ul un pic în pioneze. Pune mai mare preț la macro, desigur, pe RSI aici. Îmi place. Îmi place momentan, dar vreau să văd asta. Urmărim. 0.36, probabil odată ce urcă spre nivelul ăsta decolează aici. Dar vrem să țină nivelul ăsta. Nu l-aș îngropa. ETH.D. Hai să ne uităm aici un pic pe ETH.D. ETHD. Bun, ceva bun. Și ăsta aproape de un bottom aici. Seamănă foarte mult cu dominanța Bitcoin din trecut. Am mai analizat asta. Foarte aproape și ăsta aici. Ce ți arată? Că da, altcoin season-ul, dacă e să mai ne gândim, ar putea fi cu Ethereum de pe aici în dominanță, sub 9, dar ar putea să fie și ăsta bottom-ul. Vedem. Dacă ăsta e bottom-ul pe ETH, AD, dominanța ETH aici, ai putea vedea, odată ce urcă peste un 13-3, frumos aici. Măcar remontat la nivelul ăsta, care probabil o să sece un pic calculele în primă fază, dar ulterior cred că vom avea acea urcare. Sau mai e teoria că vine altcoin înainte ca ETH să performeze foarte mult peste all-time high. Adică ETH îți face all-time high-ul, merge aici, îți face all-time high-ul și apoi vine altcoin îți trimite ETHD-ul aici și de-abia apoi Ethereum suge toată lichiditatea după ce altcoin a făcut all-time high. Deci asta o teorie, o vedem în timp real când se întâmplă, ok? Asta. Bun. Ce am analizat tot ce era așa cremă de la creme. ENA, USD, ne mai uităm un pic aici la ENA. Bearish în continuare, nu mă ating de ea. Bearish cu ceva volume de exit aici, nivelurile astea, atâta timp cât îți rămâne sub nivelul de 0.96, targetul rămâne 0.66, 0.49. Unde mă interesează mai mult în nivelul ăsta de aici m-ar interesa să-ți retesteze din nou zona de breakout de aici. Frumos ar fi. 0.49 și m-ar interesa regiunea asta. Unde arată bearish. Okay? Nu poți să o vezi altfel pe Eten aici decât bearish. Dublu top, retest la ultima zonă relevantă, cea de 95-96, aici. Am vândut o parte aici, dacă țineți minte. O să reiau poziția. Dacă vine în regiunea asta de aici. O reiau. Bun. TIA, că văd că este cerere, nu mai lăsați super chat-uri că nu avem timp să le facem. Intrați mai repede în Patreon că mâine facem mega market update. TIA, din nou, mi se pare un play decent ca risc aici, în nivelul ăsta. Din nou pare că grind. Buf. Te induce în eroarea erorii din eroare aici. TIA, din punctul meu de vedere, tot rămâne targetul, măcar 12. Da, probabil și mai sus. Volumele n-au ieșit. E bine. Cineva acumulează moneda asta. Cu ce preț? Cu ce? Nu știu. Dar vedem. Momentan încă în moarte clinică. Dar pare că există aici ceva. Am zis că facem Trump. Trump. Că mulți vor. Nu știu pe ce exchange să mai trăim. Exchange nu știu dacă are. Ia. Trump. Da, în continuare un pic bearish aici, a zice. Cu toate că îți dă un pic senzația de un bottom mai rapid aici, nivelul ăsta de 25. Mi-ar fi plăcut, nu știu ce s-a întâmplat aici, dar mi-ar fi plăcut să-l văd sub 20. Adică sub 20 aici mi-ar fi plăcut să-l văd. În continuare încearcă un bottom aici. Dacă ăsta e bottom, va văd ceva de genul ăsta. Îl ținem sub observație. Dacă va sparge din nou 30, să face în 37, să face din nou în 32 și va acumula 32 o săptămână și atunci da, va face asta. Și va testa 58-63 cu un dublu top probabil sau un all-time high înainte, fake și apoi corecție. Dacă face asta, probabil o să încerc niște shorturi în nivelurile astea superioare. Dar pare că da, e acolo, dar nu m-ar șoca încă o chestie de genul ăsta, sub 20 un pic înainte de o reacumulare aici. Da, poate ceva de risc, de tranzacționare, de swing ar putea fi interesant. Dar cu sume mici, adică nu vă aruncați. De exemplu, mulți v-ați aruncat aici, nu știți poveștile, adică aici ați fost exit liquidity, așa se numește. Peștuci, ați fost peștuci la masa de poker, dacă e să o iei așa aici, în nivelurile astea. Ce-ți cauți aici? Ce-ți cauți aici? Adică asta zic. Aici, poate, la prima corecție, hai, în 35 să vinzi regiunea asta sau regiunea asta, da. Dar mai departe, odată ce vezi asta, la revedere. La revedere, nu mai ai nici volume, nu mai ai nimic. S-a dus Trump și a mai luat un avion privat. Bun. SUI, hai să dăm dacă am vreun super chat dinainte. SUI USD. SUI a corectat ceva, am vândut 30% din poziția de SUI, bearish în continuare SUI aici. Uite de ce e bearish și vă explic imediat.
Ai stat aici suport 4.42, o zonă importantă pentru sui. Fake out o dată, retest încă o dată, n-ai putut să spargi din nou peste 5, s-au observat din nou fake out aici, apoi ai picat sub regiunea asta, s-a dus. Okay. Atâta timp când nu îmi rea 448 aici, bearish, targetul ar fi 3.9 măcar. 3.9, poate chiar 3.4, regiunea asta de aici pentru sui. Și am scurt bearish aici, un pic bearish pe sui. La macro încă bine, n-avem ce zice, dar dacă te uiți aici, pare că vine dildo. Pare că vine dildo în zona asta de lipsă de lichiditate de aici pentru sui. Așa să cumperi sui aici. Cum să cumperi sui aici? Cum să cumperi? Adică poți, dar trebuie să ai un risc de la ridicați cu sui aici. Și când nimeni nu-l voia în regiunile astea, când zicea să duce la 0, aici te-am cumpărat. Aici am vândut, aici am vândut, aici am vândut. O să mai vând dacă e cazul, dar de reacumulat nu mai reacumule sui. Adică adios, lepido. Adios lepido, play-ul s-a dus aici pe sui, a zburat porumbelul, cum a zburat pe mantra, cum a zburat pe altele pe care poate nu le-am prins, da? Pe sui am prins-o, dar a zburat porumbelul, s-a dus porumbelul. Acum, la nivel de reacumulare, nu știu, ar mai fi poate câteva zone pentru un bounce similar cu ce a făcut Trump, poate. Dacă ne uităm, ar fi 0.5, nu știu, fără 0.5, ia să ne uităm, am pus aici, bine, acest Fibonacci, ia să-l mai refacem o dată. Mai refacem o dată acest Fibonacci. E făcut, da, ia, stai așa. 0.0, da, e făcut. Bun, 0.5, da, ar fi măcar nivelul de 2.85, adică dacă te gândești la macro de unde a plecat din bottom în top, de obicei se oprește în 0.5, 0.5 fiind undeva în regiunea asta de 2.89, 61.8, dacă ne uităm aici, ar fi în regiunea de 2.29, adică range-urile astea două ar fi oportunitate de aici. În caz că ăsta e topul, tot face asta. Adică doar putea face ceva de genul ăsta, cum a făcut Trump, știi? Și apoi rect. Dar din nou, dacă vrei oportunitate cu un risc în care să zici, ok, vedem ce se întâmplă aici, vând o parte și apoi break-even aici, ăsta ar fi nivelul. Aici, risc mare. Chiar dacă face asta, risc mare. Adică, risc mare aici. Avem fetch. Și apoi mai mă uit la un super chat și am ieșit. Am ieșit. Bun, fetch. 1.21. Da, ok, ți-a ținut regiunea asta. Atâta timp cât ține 1.10 în regulă. Pare că reacumulează aici în continuare fetch. Fetch la fel, același poveste ca sui. Nu poți să acumulezi range-urile astea. Vezi? Aici, ia să ne uităm ce a făcut. Dacă vreau un Fibonacci de aici, în regiunea asta. Cât a testat ăsta? Ăsta de aici a testat 78.6. Exact până 78.6 dacă te uiți aici. Hai să oprim nivelul ăsta. Ăsta similar. Deci ăsta a fost un sui, de exemplu. Da? Asta aici, din zona asta de bottom de aici până în zona asta de top pe care a făcut în 3, a corectat de aici în 78.6, care este un nivel excelent. Okay? Chiar dacă luai 78.6 sau dacă luai 61.8, tot îți făcea un bounce până în 2.8 aici. Aici aveai fie un take profit mic și aici puneai un stop loss în nivelul ăsta. Okay? Momentan, greu, adică sub 75 de cenți poate ar fi interesant. Prețul mediu undeva pe aici cu nivelul ăsta. Asta nici n-am mai băgat botul la fetch aici. Da, pare reacumulare, pare că va încerca și ăsta cu Bitcoin nivelurile astea. Bullish pe fetch rămâne același nivel, 1.6, 1.61, 1.65, nivelul ăsta de aici, pentru a putea fi bullish din nou pentru fetch. Are ceva reacumulare, da, un pic slăbuț. Dăm și la Theta un pic și facem și Heart. Nu m-ar lăsa super chat-uri că o să fiți dezamăgiți. Bun. Theta. Ok, atât timp cât ține 1.6, dar păcat că n-a putut, vezi, săptămâna trecută a încercat regiunea asta, dar totuși pare reacumulare aici. Atât timp cât ține nivelul ăsta macro, chiar până în 1.6, pare o reacumulare. Ce vrem să vedem? 2.48, 2.5 aici, apoi desigur regiunea asta superioară pentru a marca ceva. Heart și mai mă uit din trecut dacă am ratat ceva. Heart. Bun, Heart corectează aici minus 5%, putem să vedem în nivelul ăsta, nu știu dacă probabil e divergență bearish aici. Ia. Nivelul ăsta față de nivelul ăsta, da, divergență bearish. Bam. Bam. Care se joacă în momentul de față, pare că mai are. Până în 29 e RSI-ul să ajungă, pare că mai are de jucat aici. Da, probabil target în primă fază, măcar nivelul de 0.026 aici, pe week-ul ăsta. Bullish atât timp cât ține nivelul ăsta, termen scurt bearish, probabil va testa 2.6, 2.4 și acolo probabil va vedea un bounce aici.
Asta e, nu poate peste 0,35. Doar câteva săptămâni, similar ca aici cu 2024. Trebuie să ține mai multe săptămâni aici ca să poată să spargă apoi 5 să meargă mai departe. Nivelurile astea. 5 dacă îl sparge, poate să închide tot inegalitatea asta până aici, dar e foarte greu să-l duci peste. Trebuie să ai multă lichiditate aici pentru a duce peste nivel. Oricum a performat bine. Dacă țineai de exemplu hard și noi gold, mai bine pe zona asta din 2023-2024. Mult mai bine. De exemplu de aici, chiar dacă luai în 1.3 când am făcut eu video cu ei, dacă mai țineți minte. Era în zona asta de 1.3, am și luat hard, s-a dus prima dată în 4.5, a corectat până 0.07 și apoi din nou s-a dus în regiunea asta de 0.4. Adică tot erai mai bine în range-ul ăsta de aici, dacă ai fi acumulat. Bun. Ce am mai ratat pe aici? Ceva. Mai facem un live mai mare, probabil 3 ore jumate vom face săptămâna viitoare. Bun, hai să ne uităm la activity și ne uităm un pic la ce avem pe partea de raportări financiare aici. XRP Army a dat aici, dar suntem un pic la XRP ce mai face. Ne-am uitat un pic pe el, pe XRP. XRP USD. Mi-a dat cineva mesaj să cumpăr XRP, acum am băgat $1000. Ok, acum se vinde XRP, nu se cumpără, domnilor. Okay. În continuare decent, ar mai putea avea, știi, o urcare, adică ar mai putea, momentan n-am vândut nici eu, dar ar mai putea avea încă o mutare, poate până în 4.4, poate 5, dar acolo probabil is game over aici. Game over. Momentan nu se oprește, știi, când retestează exact nivelul ăsta, ar mai putea avea aici o incursiune. În continuare decent XRP. Super Poker Live, părere TIA, DOT, TETA, am făcut și TIA, am făcut și TETA. DOT, până când nu sparge $8, n-are rost. Multiversul se mută în SUA, ce părere ai? Un pic cam târziu, dar o mutare măcar bună, măcar bună. Nu mai pot să respir, chat. Cine îmi face un Coldrex? Nu mai am nici shot-uri de ginger, de ghimbir. De fapt, comandați din Imperiul Roman nu etnie dacă. Comandanții din Imperiul Roman nu etnie dacă. Ok, ce pare despre Pigli am zis? Dacă nu se mai trece la quantitative easing, nu o să mai avem un bull la fel ca în trecut, corect? Target nu neapărat. Nu neapărat, e pur și simplu cum îi forțez pe cei de pe margine să intre cu lichiditatea. Nu neapărat. O analiză pe BIB Blogen poate facem, Andrei, data viitoare. Aici până la final ce păreai de Intel. Intel. Ne uităm și la bursă imediat acum înainte să plecăm. Intel. Intel era interesant. Ia să ne uităm. A corectat major Intel aici. Dacă ne uităm. Ce nu-mi place la asta, că a încercat aici dublu top pe atâta perioadă și n-a putut. Dacă aș fi să-l acumulez pe ăsta, desigur ar fi regiunea de 12. Și sub 12, între 12 și 6, regiunea asta de aici pe Intel. În continuare bearish, până când nu sparge regiunea de 24. Probabil în continuare bearish, dar ceva volume ai aici. Deci ar putea face din nou un bounce în 12, 24, regiunea asta de aici. Similar cu cea tranzacționat probabil aici. Nivelul ăsta din 2000 până în 2003 pe Intel. Bun, mai departe, fete, am făcut și cam atât. Dacă am ratat ceva, îmi cer scuze în avans, domnilor. În avans, în balans. Bun, hai să vedem Forex-ul. Să ne uităm un pic la DXY, deoarece ăsta va fi important, desigur. Aici. Va fi important. Bine, vă ziceam, topul va fi aici. Baba Vanga. The Baba Vanga a lovit din nou. Aici 110 sau un pic mai sus decât am zis 195, 196 sau 110. Ok. Bine, asta arată bine pentru piața aici. Am mutat la suport, vedem săptămâna viitoare, poate o mică remontadă aici. Pe termen scurt, depinde de ce Jerome, poate în 108-103. Arată bine. Arată bine pentru piețe. Bonzurile cum arată, yieldurile pe bonzuri. TLT 87. Ok. Bun. Hai să uităm la TLT aici. E bottom aici pe TLT. N-aș băga mâna în foc. Regiunea de 85. Poate un bounce. Aș fi de acord 82-83. Aș fi de acord. Momentan nu. Dar probabil de aici vor începe ceva probleme. În caz că sau dacă ăsta va urca peste 92. US 10, probabil săptămâna asta, probabil va pica. Probabil TLT-ul va mai continua aici. Probabil va pica și US 10 și US 2.
Doar ce poate piața își va da seama că inflația nu este aici să rămână și pare că asta se întâmplă. Vă ziceam, nu mi se pare, mi se pare că piața greșește aici în materie de inflație și de yield-urile astea pe bonzuri foarte, foarte mari aici. Acum vedem, ca TLT-ul desigur să ajungă înapoi în regiunea asta, trebuie să ai măcar peste 5 aici ăsta și US 10 să ai peste 5 măcar, ca să ajungă să aibă o șansă. A arătat toși, mă uit, mersi Alexandru. Bun, commodities, nimic aici. ENA sau TIA pentru un safe play acum. Ambele sunt, de fapt, ENA risc, TIA ambele de mai risc, median măcar. Safe play, ce am zis mai devreme din punctul meu de vedere. Link, Link, ETH și cele pe care le-am enumerat. Și am auzit că ai spus că ENA are un potențial bun spre 5. Da, dar momentan arată bearish. Dar arată bearish, am analizat-o mai devreme, nu te-ai uitat? Arată bearish. Arată destul de bearish ENA aici. Probabil se face mai jos Ethera. TIA apare reacumulare, dar ambele de risc median spre ridicat. Adică nu e ceva safe play, cum ai zis tu, Alin. Nu mi se pare safe play, deloc. Bun. Deci aici nu prea avem ce să ne uităm momentan. With grâu coboară în continuare, ceea ce e decent aici. S&P a făcut nou maxim istoric. Aurul se ține în continuare bine. Unde este S&P-ul? 6101 pentru S&P. Da, a făcut maxim istoric aici, un pic corecție la final de săptămână, vedem ce se întâmplă mâine. Pare că în continuare se va ține bine până la FOMC aici. Cel puțin asta arată. Nasdaq-ul n-a făcut, dar nu e departe. Vedem raportările de la Tesla, cred că e săptămâna viitoare. Ne uităm imediat. NIO, sper să încerce un bottom aici, dar până când nu urcă peste 4, 4, 5, peste 5, nu știu dacă e, dar sunt niște buyer aici, e interesant. Interesant ăsta NIO pentru un bottom și BABA pentru un bottom, poate e, nu știu, SoFi, asta 3, mă uitam, SoFi deja apare prea sus, da, apare deja prea sus ăsta. Pe ăsta l-am mai analizat, bottom structural, retest în regiunea asta, pare deja prea sus SoFi aici. Probabil va încerca 23 usual time high mai devreme sau mai târziu, dar pe SoFi, ca să-mi dea din nou entry, ar trebui să întoarcă măcar aici o dată, dar nu știu dacă se mai întoarce, deoarece ai avut aici un retest mic în regiunea de 10 pe SoFi. Da, decent ăsta cu volum, dar prea sus, aici era zona pe SoFi, aici în regiunea asta. Mai repede boi la un NIO sau la Obaba. La Obaba. Bun. Bun, Nasdaq-ul ne mai uităm un pic pe el. Uite la aici, 21.000 pe Nasdaq. Bine, în continuare Nasdaq-ul. Bine. Nu cred că or să fie probleme pe raportările financiare și m-am mai zis asta, decent aici, Nasdaq-ul. Bun, hai să vedem earnings. Earnings-urile și-am ieșit. Nu mai pot să mai respir deloc. Hai să vedem ce se întâmplă this week. 27 ianuarie, dacă vedem aici, 2 secunde. Uite, SoFi are raportările financiare. Vă arăt imediat. AT&T are luni. SoFi are luni. Aici altceva, nu știu. Dacă mai vedem. Deci avem așa, avem AT&T, avem SoFi, unde era? SoFi Technology, aici, ce raportări financiare mai avem? Bank of America? Nu. Bank of Marine, deci este o bancă lui Marin care raportează. Ce mai avem? Louis Vuitton, interesant ăsta pe partea de luxury goods. Interesant Louis Vuitton, de urmărit marți pe 28 aici. Boeing, interesant. Starbucks, interesant. Lockheed Martin pe partea de război, de armament. Interesant marți aici, ceva interesante. Bun, mai departe, cred că miercuri vin astea. Putere, ia. Da, Microsoft, Meta, Tesla, voi de capul meu, stăm și la raportările financiare miercuri. Avem aici, o să fie show total. Deci avem Microsoft, Meta și Tesla, vă vine să credeți aici, toate trei în același pe 29, cu dobânzile de referință în aceea zi. Moon baby, asta o să fie ceva ce nu trebuie să ratați, clar. Alibaba, până și Alibaba și IBM. Wow.
Wow, miercuri o să fie demență. Miercuri o să fie demență aici. Deoarece o să lași pe Jerome să ai și raportările astea. Cred că toate o să lovească. De fapt, în afară, nu știu, Tesla nu știu dacă o să lovească aici, că au avut ceva probleme la deliveries. Nu știu, vedem la Tesla, e discutabil. Probabil o să fie dump în Tesla miercuri, dar vedem. La Meta probabil bine, la Microsoft probabil bine. Social bine. Netflix ați văzut a lovit foarte bine. Netflix, pentru că Netflix-ul acum, da, e ceva care face parte din viața oricui, nu? Și Netflix-ul va continua. Am văzut că au mărit, nu știu, abonamentele parcă, ceea ce e normal să o facă. Cu toate că acum vine Apple TV din spate puternic, sunt multe show-uri mișto pe Apple TV acum, mai mult la Severance, de exemplu, super tare, sau Stylo, ambele sunt mișto, le-am și recomandat când am făcut postarea respectivă, ambele bune pe Apple. Mai Disney mai pierde un pic și HBO și Amazon, dar mai puțin. La Amazon ai filme de-astea vechi de care mai mă uit eu câteodată. Da, nu toată lumea se uită. Bun, mai avem Amazon, da, Amazon și Apple. Joi pe 30 Amazon și Apple, wow. Frumos, aici mai avem Caterpillar. Interesant și ăsta. Și Visa și Mastercard. Frumos, ce săptămână. Ce săptămână ne așteaptă, domnilor. Desigur, vă aștept și eu aici la următorul live, care va fi miercuri, probabil începând cu ora 7-8, rămâne de văzut. Dobânda de referință se va anunța la ora 9. Jerome Powell va vorbi la ora 9:30. Se închide bursa la 11, deci o să stăm până la 11:30. Cel mai probabil să vedem raportările financiare pentru toate. Să e un live probabil de 4 ore. Probabil 4 ore o să-i dăm. Ok. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like. Din punctul de vedere pozitiv în continuare pe piețe, mai ales pe ce am discutat mai devreme. E o perioadă din nou de reacumulare aici. Sperăm că Trump să fie deștept, să facă ce trebuie și să nu ia razna greșit în momentul ăsta, pentru că piețele se uită și analizează. Jerome probabil va ține dobânda, dar avem ce zice și de Trump. Martie va fi zona. Martie este important pentru altcoin season, deoarece atunci vedem dacă Jerome Powell cumva taie. Depinde și de datele financiare de până atunci. Bun, atât. Butonul de like îl găsiți aici. Butonul de like îl găsiți aici. Puteți să-l vedeți aici. 1.1k. Aveți toate linkurile în descriere. Tot găsiți aici. Okay? Găsiți în descriere de la XFi, care este partenerul acestui canal, la Patreon, pe care îl găsiți aici. Mâine vom avea mega market update, tot așa vreo 3 ore de analize. Mâine dimineață voi posta comentariile. Aveți aici la nunțe.ro, aveți desigur mega discount 70% pe NordVPN, acțiuni, ETF-uri, eToro, reducere la Crypto Expo, ne vedem pe 2-3 martie, acolo aveți 50% aici, legi de trezoare, toate cele, Discord-ul, dați și pe el aici, ne auzim în următorul Stay Safu, comunitate pe poziție aici până când vine adevărata bubuială pe care, desigur, o vreți voi, nu? Aia mare sau măcar mediană să fie și toată lumea probabil o să fie fericită. Much love. Am uitat să fac un super chat, îl fac data viitoare, l-am notat. Îmi cer scuze dinainte, ok? Îl facem data viitoare, mi-l notez, îmi cer scuze că l-am uitat, îl facem data viitoare, ok? Mă scuzi. Welcome. Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu.
clădim, ca cum a spus meșterul Manole. Ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.